Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, suntem live, seara de cripto, episodul 14, sezonul 9, magie, vrăjitorie, piețe financiare, Bitcoin urcă în sfârșit și atinge targetul reliefat încă din martie în zona de 200 moving average, undeva spre 84.000. Cu toate că n-a atins încă zona respectivă, șansele sunt destul de mari să vedem regiunea respectivă pe care n-am mai văzut-o de vreo 6 luni de zile în care Bitcoin n-a mai atins media mobilă de 200 de zile și vom discuta dacă, desigur, putem merge mai sus sau de aici din nou găsim rejectare și mergem mai jos și acest bear market, mini bear market continuă. Desigur am o teorie și pe acest lucru. După cum ați văzut, analizele din live-urile precedente au fost destul de bune, fie că vorbeam de Bitcoin, fie că vorbeam de petrol, fie că vorbeam de bursă, care din nou a făcut all-time high și iarăși nu a mers într-o recesiune. Cum vă ziceam, macro-ul vă ziceam că va rămâne intact până undeva prin 2028, poate chiar un pic mai târziu. Da, vom discuta și despre
asta. Guvernul Bolojan a picat, după cum vă ziceam, anul ăsta va pica guvernul Bolojan și o să vă mai spun ce cred că urmează, deoarece cred că Nicu Șordan o să fie și el suspendat, dar nu anul ăsta, ci cel mai probabil anul viitor, deoarece România nu poate trece prin crize politice așa multiple, cel puțin imediat, dar vom discuta și despre asta, deoarece ne impactează pe fiecare dintre noi, deoarece ați văzut, euro a urcat foarte mult undeva spre zona de 5,3, era la un moment dat, acum cred că undeva la 5,2, ceea ce e destul de sus și asta impactează viața românilor în general. Vă vorbesc în acest live din România, după cum vedeți din background, sunt în București, deci aici, în patria mamă, vă salut pe toți. Spuneți și voi de unde priviți acest live în momentul de față. Dacă vă place live-ul ăsta, o să stăm aici 2 ore, 3 ore și o să analizăm toate piețele financiare, de la petrol, de la acțiuni, de la criptomonede, tot sfera geopolitică și tot ce s-a mai întâmplat în sfera asta economică și globală, deoarece Trump în continuare mișcă destul de interesant cu iranieni. Ați văzut de frate când petrolul urcă, se duce peste 110 pe baril, unde vă ziceam că e foarte greu să stea și din nou puteați shorta petrolul peste 110, apropo. Imediat Trump vine și zice, ok, și ceva, suntem aproape de un deal și îl facem și se întâmplă și nu știu ce, de unde, nu sunt chiar atât de aproape de dealul respectiv, deoarece Statele Unite vine cu niște idei de a controla toată regiunea și Iranul să dea tot ce au ei, resurse, tot, ca să facă dealul respectiv. Ceea ce nu cred că se va ajunge momentan. La un moment dat, da, vă ziceam, vor face dealul și vom discuta cum vor reacționa și piețele financiare pe acest deal. Nu cred că va trece de luna iunie, adică poate spre final de lună mai vom vedea dealul, dar nu cred că va trece de iunie fără a avea măcar un deal. Un deal care ar putea fi semnat pe 10-15 ani. Au mai fost în trecut dealuri între Statele Unite și Iran, cel puțin pe zona nucleară, tot așa, pe 10-15 ani. Cel mai probabil se vor întoarce la negocierile precedente și vor semna un deal pe partea nucleară, tot așa, 10-15 ani, în care Iranul nu poate să facă bomba atomică, deoarece asta era cerința destul de mare a Statelor Unite și de asta au zis că au intrat în Iran în primă fază. Nu, domnule, pentru petrol și resurse, desigur nu. Dacă sunteți aici pe chat, desigur lăsați un comentariu și imediat vedem cine a mai rămas, deoarece piața a început să miște când toată lumea a plecat, ca de fiecare dată. Nu mai e nici Jerome Powell, a plecat și Jerome Powell, cu toate că mai are câteva zile în funcție, undeva până pe 15, dar nu o să mai fie șef la Rezerva Federală, o să-l vedem cel mai probabil în comitet și vom vedea ce se întâmplă și cu noul șef Kevin Gore și cu ce idei vine el. Avem și date importante economice săptămâna asta, vineri avem șomajul, primele date economice importante pentru luna mai. Vom discuta și despre luna mai. Sell in May and go away. Desigur, toată lumea zice asta. Am avut o urcare destul de impresionantă, cu toate că n-a fost o urcare prea mare. Dacă te uiți, Bitcoin undeva la 81 pic de mii. Adică nu e prea sus. Ethereum m-a testat 2400. Nu e să zici că ai avut o mega urcare susținută. Sunt câteva chestii diferite față de cazurile precedente de bear market. Le vom discuta. Vom discuta și despre faptul că am putea vedea un subsol mai devreme și despre faptul că Saylor a zis că ar putea vinde Bitcoin, ceea ce eu vă ziceam de prin 2022-2023, dacă mă urmăriți, că Saylor va ajunge să vândă Bitcoin, dar impactul nu o să fie atât de mare pe cât îl înțelege piața. Plus, urși în momentul de față, ei trebuie să împingă prețul și au avut toate datele respective pentru a pringe prețul mai jos. Au avut războiul din Iran care s-a aprins, inclusiv acum, da, pe ultima 100 de metri am avut o reaprindere a conflictului. Tot a urcat prețul, ai avut și cu Saylor acum, ai avut și altele în trecut, iar urșii au fost destul de slab la nivel de vânzare și la nivel de a împinge prețul în jos pe Bitcoin, ceea ce vă ziceam din martie, văd că urșii sunt destul de slabi și toată lumea zicea, nu, că merge mai jos, ne ducem 50-40 și am zis, din punctul meu de vedere, oricum șansele erau mici pentru corecția respectivă la 60.000 în felul în care s-a desfășurat ea cu lichidările respective. Nu cred că urșii mai pot împinge cel puțin momentan. Vor un bounce, poate am zis eu 84, poate chiar 90.000 plus, vom vorbi imediat. Doar că pe timeframe-urile mai mici, cumva ai deja o epuizare și a taurilor, deoarece au împins foarte mult. Suntem aproape de media mobilă de 200, ne vom uita imediat, iar piețele financiare clasice și ele se apropie de o zonă de rezistență, ceea ce ar putea aduce o corecție intermediară. Cu toate că nu cred că va fi acel tipic sell in May, dar vom discuta imediat și despre asta. Dacă tu aici loviți butonul de like, desigur dacă vă place acest live, dacă nu, e ok, nu trebuie să-l apăsați, fac eforturi de fiecare dată să vin aici, iar conținutul ăsta este gratis, va rămâne gratis, dau toată informația de care eu, desigur, depind și eu o analizez de fiecare dată. Bun, salut, Octavian este aici, mă uit pe chat în continuare, face figură engleză-română, YouTube mai dă notificări, nu mai dă, nu contează. Bun,
poate te uiți și pe alții, acum ne uităm și pe alții, deoarece de obicei după ce Bitcoin urcă peste un prag important, cum ar fi cel de $80.000, putem vedea și reacția din punct de vedere al altcoin-urilor pe ceva urcări și e foarte posibil să vină. Deja ETH a încercat astăzi ceva mutări, dar măcar Bitcoin stabilizează peste 80.000 și atunci putem vedea și din punctul ăsta de vedere al altcoin-urilor ceva mutări. Am văzut câteva Pengu care a urcat destul de frumos, am văzut Morpho, Ondo și încă câteva, le vom analiza imediat desigur pe toate să vedem ce se întâmplă. Bun. Ce prăjeală a urcat de la minus 90 la minus 80? Păi e bine, 10%, nu? De la minus 90 la minus 80, dacă e să o iei așa, în sens invers. Bun. Mergeți, cumpărați Avax, că mi-e foame. Uite, cineva deține Avax și se roagă la stele ca Avax-ul să urce. Bun. Mai departe, much like, zice Sonia aici. Dacă sunteți pe chat, desigur lăsați un comentariu. Și desigur în live-ul ăsta discutăm și despre ce vă place vouă, nu? O să avem și partea, desigur, tehnologică, deoarece se întâmplă lucruri mai ales cu SpaceX-ul, deoarece SpaceX-ul vine acum după păfăraș pe zona de IPO și o să vedem acolo o capitalizare foarte mare de vreo 2 trilioane. Vom discuta și despre asta, o capitalizare mare. Poate acest SpaceX să se ducă la 10 trilioane, că ăla e targetul lui Elon Musk și dacă e ceva fezabil în tot ce înseamnă partea asta de SpaceX și în ce încearcă să facă Elon Musk, deoarece încearcă să facă niște lucruri incredibile. Poate mulți dintre voi n-ați auzit, dar dacă rămâneți în acest live, vă zic de ce cred că SpaceX la un moment dat va atinge 10 trilioane. Poate nu imediat, dar în câțiva ani de zile posibil să ducă acolo dacă iese lui Elon planul, nu? Să colonizeze spațiul din jurul Pământului. Ăsta este un preview, ok? Un preview, da, el o să vrea să facă și multe alte lucruri. Bun. Hai cu like, zice Bârvu Ștefan, salutare! Începe analiza cu SPX, bursa, vă ziceam încă de anul trecut că bursa nu o văd la top și vă ziceam că nici Bitcoin nu-l văd la top, ceea ce s-a dovedit a fi greșit, deoarece Bitcoin a corectat destul de puternic, s-a dus la zona de 60.000 de prin 120, dar macro-ul a fost constant. Bitcoin nu s-a mai luat după macro, s-a ținut în mare parte de Black Swan-urile care au ținut de zona de criptomonede, dar ele cumva s-au mai risipit în ultima perioadă, trustele sunt pline în momentul de față a celor instituționali și pare că momentan prețul se mișcă un pic, chiar dacă avem pe Saylor acolo care deține foarte mult Bitcoin și poate să fie cumva o remorcă pentru BTC. Ați văzut că la știrea că el ar putea vinde ceva Bitcoin a reacționat pozitiv, cum a reacționat și bursa românească în momentul când a plecat Bolojan. Ați văzut, a plecat Bolojan, bursa românească la stele, s-a urcat în continuare, deci nu ține cont neapărat în bursa românească de ce se întâmplă în economia reală, că dacă ținea cont cel mai probabil bursa românească, adică BVB-ul era foarte jos, ok? Bun. Părere de nouă pandemie. Nu cred că o să avem o nouă pandemie. Am văzut acel vapor sau croazieră care sunt blocați, nu știu, vreo 100 și ceva de persoane acolo. Hentavirus, nu? Parcă așa se numea. Hentavirus, care acum pare că e destul de mortal. Numai că el nu se reproduce similar cum se reproducea COVID-ul, adică de la om la om instant. Mai sunt cazuri în care poți să vezi o reproducere a virusului mai rapidă de la om la om, dar pare că nu este cazul atât de important, chiar dacă s-ar întâmpla, nu e atât de rapid ca în cazul COVID, în care, nu știu, strănutai și imediat virusul respectiv se reproducea foarte rapid și infecta celelalte persoane. Da, și acest virus vine de la șobolani, de la șobolani, excremente de șobolani, nici nu trebuie să vorbim, nu știu de unde naiba s-au infectat aia, poate era pe vasul ăla de croazieră, da. Nu cred că este ceva super de panică, dar mortalitatea e destul de mare, undeva la 40-50%. Da, reproducerea lui este slabă, cred că se va termina destul de curând. Ați văzut că nu-i lasă să coboare și a zis toată lumea acum să-i lasă să coboare pe aia după navă, să nu-i lasă să coboare. Și toți în comentarii sunt să nu-i lasă să coboare. Păi ce facem, mă? Mor toți ei acolo, doar 100 și ceva de persoane fără să coboare? Cum? Am zis, nu se reproduce atât de rapid, nu știu de ce este așa de mare tevatură în mediul online cu acest virus. Adică nu văd mare lucru. Că iranienii au dat tweet pe X că, domnule, noi am făcut acest virus. Pleacă-mă de aici. Bun, mai departe, altceva. Ce subiecte? În prima oră, desigur, o să vorbim despre ce vreți voi să discutăm. Fie că vorbim de ce mai face Trump și v-am zis că va semna deal-ul la un moment dat. Numai că o ține cu du-te vino ca să mai țină aceste subiecte să tot curgă, dar la un moment dat desigur vor semna deal-ul respectiv. Da, deci cu Trump acolo mi se pare destul de clar. Trump desigur a zis că dacă nu se semnează deal-ul o să-i nenorocească pe ea, cum am mai zis și până acum. Da, uite că nu s-a întâmplat și face taco de fiecare dată în momentul când petrolul urcă peste 110. Bun. Deci
peste pandemia asta nici nu are rost să discutăm despre ea, deoarece nu mi se pare ceva relevant. Cred că o să treacă destul de rapid. Sperăm ca toți cei care sunt prinși acolo pe vasul ăla de croazieră să scape, cu toate că ați văzut că au fost ceva morți momentan. Bun, mai departe, salutare din Oradea. De unde sunteți în momentul de față? De unde priviți acest live? Mai aveți chef de investiții sau le dați naiba de investiții, că oricum traiul în România și în lumea asta e din ce în ce mai complicat? Bun. Și doar i-am zis lui Neabolo că nu le zicea că nu mai există Moș Crăciun. Acum euro aproape de 10 lei. Nu este euro aproape de 10 lei. Desigur, dacă vrea BNR-ul, poate să ducă euro mai sus, adică să-l lase să ducă la adevărata lui valoare, care din punctul meu de vedere ar fi undeva pe la 7 lei. Poate chiar 8 lei, dar momentan, desigur, de fapt, când avem probleme de genul ăsta, BNR-ul intervine de cele mai multe ori și menține cursul destul de stabil, ceea ce vor face și de data aceasta. Țineți cont că dacă urcă euro, tot ce importă România o să fie mai scump, iar asta se va produce, desigur, se va reduce și în faptul că vom cumpăra produse mai scumpe, nu? Cu toate că avem și oricum cea mai mare inflație din Uniunea Europeană. E foarte complicat cu ce se întâmplă în România. Clar că Bolojan a greșit, dacă mă întreb pe mine, nu neapărat că a greșit în lucrurile pe care le-a făcut pentru a închide gaura, ci a greșit din punct de vedere al marketingului și cum a început treaba. Trebuia să înceapă, țineți minte, vă ziceam ce credeam eu că trebuie să facă Bolojan, să înceapă de sus, da? Să înceapă de sus, de acolo, de unde chiar sunt banii mulți, de unde pot fi luați, în jos. De fapt a început invers, a luat-o de jos, de la oamenii de bază și desigur când o iei de la cei de jos care oricum de-abia mai trăiesc în România, e destul de rău. Tai de la profesori, tai de la educație, tai, nu știu, de la doctori și de la toate astea. Nu e bine, știi? Adică nu dă bine din punct de vedere al marketingului. E clar că el poate nici nu știe partea asta cum să. Măcar să înceapă și el, să fi început și el o politică pro-creștere. Știi? Măcar așa, de media, de hârtie. Uite mă, după ce facem asta, facem politică pro-creștere. N-a avut, ok? N-a avut. Nici Nicu Șordan nu l-a plăcut. Țineți minte, v-am zis, dacă înțelegeți politică, înțelegeți o să bice guvernul Bolojan și de ce Nicu Șordan și el a vrut să bice guvernul Bolojan, pentru că nu l-a susținut absolut deloc pe Bolojan, doar ce președintele are nevoie de ceva opus față de ce crede el pentru a putea face într-un fel o campanie continuă contra prim-ministrului. Nu putea să facă asta versus Bolojan, iar unul dintre chestiile pe care le cred că se vor întâmpla în perioada viitoare după ce va veni probabil un guvern PSD e faptul că Nicu Șordan se va schimba destul de mult și va trece la modul atac. Da, știu, poate mulți dintre voi nu credeți așa ceva, da, o să vedeți că cel mai probabil asta o să se întâmple și cum vă ziceam și pe Twitter X, dacă mă urmăriți, fix de treaba asta, făceam că Bolojan o să-și facă un partid. Acum rămâne de văzut dacă îl va susține partidul respectiv pe care îl face Bolojan pe Nicu Șordan în momentul când va fi suspendat, deoarece cred că va fi suspendat undeva 2027, poate final de 2027, început de 2028, undeva pe acolo. Anticipate v-am zis că nu cred că se vor întâmpla, pentru că PSD-ul nu vrea anticipate, deci nu cred că se va întâmpla. Ar fi un șoc dacă s-ar întâmpla. Aur a luat vreo 30-35% și atunci ar fi o problemă. Acum guvernul desigur va fi făcut din nou probabil de PNL, PSD și eu știu cine, rămâne de văzut, deci nu se vor schimba atât de multe, numai că PSD-știi vor scăpa spatele, deoarece Bolojan a început să se zgândire pe aici pe acolo în ceea ce înseamnă ce s-a întâmplat în trecut din guvernele PSD-iste, peneliste și toate cele din trecut și că acum cumva își capă spatele ușor. Deci cumva teoria mea în ceea ce înseamnă politica românească și tot a avut un dram de adevăr destul de mare, dacă mă urmăriți inclusiv de anul trecut, dar și de când am început să vorbim despre politica românească, care, ați văzut că în final nimic nu s-a schimbat. Cum vă și ziceam, nimic nu o să se schimbe și nimic nu s-a schimbat. Acum, dacă ar veni Aur la conducere și o să vină la un moment dat, pentru că e inevitabil în momentul de față, Aur probabil o să înghită mare parte din PSD, care oricum PSD-ul a creat mare parte din structura Aurului, pentru cine înțelege ceva politică. În momentul când o să vină și aia la guvernare, o să vedeți că poate sunt mai incapabili decât ăștia pe care i-ați văzut acum, cu toate că poate pe termen scurt aceste politici mai pro-creștere poate arată bine pe hârtie, dar îți fac rău dacă ele nu sunt făcute corect. Da? Bun. Deci asta cred că se va întâmpla. Cred că va fi un prim-ministru din nou de la PSD sau poate unul, nu știu, care e în afara spectrului politic, tehnocrat, am mai avut noi. Bun. Mai departe, hai să vedem ce se întâmplă aici. Salutare tuturor, ce părere de noua siglă
lucrurile sunt atât de rele, poate în piețele financiare, în care oamenii întreabă ce părere de noua sigla lui Dinamo București. Nu știu, nu țin cu Dinamo București, dar nu mi-a plăcut sigla respectivă, nu știu cu cine a venit cu ideea, nici cred că inteligența artificială nu putea să o facă atât de urâtă. Adică dacă mă întreb pe mine, dacă îi dădeai un prompt AI-ului să facă o siglă, nu putea să o scoată așa. Nu știu, cred că Dinamo a plătit pe unii, nu știu, 50.000 de euro, habar n-am, să-i facă sigluleața aia, să tragă acolo o linie, zici că nu mai vorbim, ok? Deci, na. Bun, mai departe, alte întrebări. Îl văd și pe Armi aici pe chat, îl salut. Oare ce care Nicușor Dan în Ghiozdan? Dacă mă urmăriți pe X, v-am zis ce care Nicușor Dan în Ghiozdan și hai să mergem să vă arăt ce care Nicușor Dan în Ghiozdan. He's one of us, asta pot să vă zic, este unul de-al nostru și imediat vă arăt despre ce este vorba, ce cred eu că domnul Nicușor Dan, domnul pentru că este președintele României, desigur. Dar, uite, sper că se vede. Am un singur ecran, deci mă descurc cum pot. Mergem mai jos și uite aici pe Nicușor Dan, înainte să vă arăt ce care, îl vedem aici pe Nicușor Dan, bam, are un ghiozdanel aici frumos, bam, bam, bam. Și uite aici l-a pus jos. Acum, ce care, uite cam asta, care în momentul ăla în care în sfârșit vine Alcoin și te prezinți la caserie cu ghiozdanul plin de alcoinuri. Deci eu cred că el care alcoinuri, că altceva n-ar putea căra aici, că sunt destul de grele, după cum vezi, și tot le ține, până când la un moment dat poate cresc și ele la un moment dat și poate să scape de ele. Acum am și un short pe Bitcoin, ca să schimbăm și un pic subiectul dintr-un intrat, am și un short pe Bitcoin deschis în momentul ăsta, de pe la 82.000 și ceva. Vom vedea cum merge, nu o să las prea mult, da, v-am zis, shortez pe termen scurt, deoarece cred că vom merge mai sus de aici, deci el o să fie închis destul de rapid shortul respectiv pe Bitcoin. Dacă se duce sub 81.000, probabil close și ceva, nu știu, în sfârșit, ceva profit, nu? Bun, Trump. If Iran does not agree to deal, they will end up agreeing shortly thereafter. Da, deci Trump amenință și face amenințările lui cum le-a făcut până acum. A dus vreuna la bun sfârșit? Nu a dus niciuna. A zis că e atacă. Păi, ok, e atacat, dar nu e atacat atât de tare încât să-i nenorocească de tot. Mi se pare fake, ok? Mi se pare fake, tot conflictul mi se pare fake. Mie, personal, am mai discutat despre treaba asta. Îl ține din diferite motive. Planul lui final e să nenorocească Asia și să nenorocească Europa. Asta e planul final al lui Trump, ok? Plus că acum se duce în China, o să întâlnească cu Xi Jinping, probabil la final de mai în iunie, nu mai țin minte, undeva pe acolo. Și cred eu că până se duce acolo, va semna un deal cu Iranul. Cel puțin asta cred că se va întâmpla. Plus că el vrea să încheie și războiul din Ucraina în același timp, că tot îi bate apropo lui Putin. Hai să încheiem împreună acest război. Eu închei războiul ăsta, operațiunea specială din Iran, tu închei operațiunea specială din Ucraina și ne dăm toți mâna și totul este bine, ok? Totul este bine și nu mai ne deranjează nimeni. Ai luat parte din Ucraina, noi am luat ceva resurse din Venezuela și din Iran și chinezii în momentan n-au luat nimic. Acum vom vedea ce se întâmplă la discuția respectivă, deoarece ați văzut că Trump a închis și porturile respective din care plecau prin strâmtoarea Hormuz, a închis-o de tot, pentru că anumite nave din strâmtoarea Hormuz de la iranieni se duceau fix la chinezi, da, cu petrol. Și nu i-a plăcut asta lui Trump și a zis, mai bine o închidem de tot. Ați văzut și toată lumea reacționa, cum închide de tot strâmtoarea? Da. Pentru asta, pentru a arăta putere în fața Chinei, ați văzut că așa a mânat Trump să se întâlnească cu Xi Jinping, trebuia deja să se întâlnească în aprilie la final, a amânat-o un pic, ca să arate un pic putere și acum vedem ce negocieri ies de acolo, dar teoria mea v-am zis-o. Trump nu poate să țină un conflict aprins cu Iranul o lungă perioadă, mai ales când petrolul se duce peste 110, Brentul. Ceea ce s-a dovedit de fiecare dată când petrolul urcă peste 110 sau când obligațiunile guvernamentale, randamentul lor urcă, mai ales cel de 10, undeva peste 4,5, imediat default, adică face un taco, deoarece nerocește toată economia planetară și în final economia desigur americană, da? Care nu e atât de afectată în prima fază, dar ulterior nu o să poată să reziste la un șoc atât de mare cu un petrol atât de ridicat, chiar dacă Statele Unite are petrol. Da. Deci, din nou, cred că se va termina cu un deal când? Undeva în iunie, cel mai probabil. Acum vom vedea și impactul pe inflație. Dacă se termină acest război, eu cred că Kevin Walsh, când va veni în iunie, poate nu în prima ședință, dar în a doua, va dea dobânda de referință. Deoarece petrolul este cel care duce inflația în momentul de față la un nivel destul de ridicat și dacă se termină conflictul și petrolul se întoarce
pe unde am aproximat eu că va fi, undeva pe la $70 pe baril în regiunea respectivă și se va stabiliza în range-ul ăla, atunci da, poți să tai și dobânda de referință. Piața muncii am văzut că e cu o parte bună, o parte rea, o parte bună, o parte rea, adică ai adăugări pe locuri de muncă foarte mari, 170.000 data trecută, pe urmă ai scăderi de 70.000 sau chiar 100 și ceva de mii de locuri de muncă. Cumva este instabilă și în continuare destul de slabă. Deci da, dacă nu era conflictul ăsta, deja se tăiau dobânzile și asta ar putea fi chiar nociv dacă nu s-ar termina pentru economie pe termen, chiar dacă S&P-ul vezi acum la all-time high. Toți urșii ziceau, S&P-ul pică, gata, recesiune de fiecare dată, numai V-shape, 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 V-shape. De ce? În continuare sunt mulți shorts, cum sunt și în momentul de față și vă ziceam din live-ul precedent și pe Bitcoin. Vă ziceam, dacă Bitcoin se duce pe la 72.000, ar fi o modalitate foarte bună să te gândești la un long din regiunea respectivă, dar nici măcar acolo n-au putut să ducă urșii. Adică atât de slab sunt în momentul ăla că n-au putut să ducă, s-au oprit la 75.000 după un FOMC în care Jerome Powell a fost destul de hawkish, dacă e să o luăm așa, atât de negativ, da? Și tot n-au putut să împingă măcar zona de 72-73 de mii de dolari pentru BTC. V-am zis că nu se duce sub 72, chiar dacă retestează regiunea respectivă, vă ziceam că cel mai probabil va ține. Dacă ați citit update-urile pe care le fac în fiecare luni, tot așa vă ziceam, inclusiv din martie, că vom merge pe zona asta undeva spre 84.000. Primul target, desigur, era 80.000 atins. Mulți pe chat ziceau că nu se poate întâmpla asta, că ce am mai avut Bitcoin urcări de genul ăsta în bear market, poate și mai mult de atât. Mi se pare că acum chiar ai avut o mișcare întârziată pentru Bitcoin. În ciclurile precedente de bear market, Bitcoin urca mult mai repede și mult mai agresiv. Acum, și asta trebuie să fie din nou o întrebare pentru cei care sunt urși, care am văzut că nu mai sunt atât de urși în momentul de față și încep să-și pună semne de întrebare despre ciclul de 4 ani, despre dacă ăsta e bear market și continuă similar ca în cazurile precedente, și e normal să și le pună acum, având în vedere că ai stagnat mai mult decât trebuia pentru acest raliu. Acest raliu trebuia să se întâmple mai de mult. Da, poate, cine știe, faptul că Trump a început conflictul ăsta a amânat raliul pentru Bitcoin în regiunile astea superioare, care el trebuia să vină mai repede într-o zonă de bear market și trebuia să rejecteze mai repede. Cu cât stă mai mult în lateral și îți creează o bază, ok? Asta se întâmplă de cele mai multe ori cu toate asset-urile în general, nu mai formezi un nou minim dacă stai o lungă perioadă, doar ce formezi o bază destul de puternică. Da, vom discuta și despre asta când intrăm pe grafice. Bun. Mai departe, ce întrebări mai aveți aici sau, nu știu, sugestii de a vorbi? Bun, toate o să coste mai mult, că doar românul vinde imobiliare și mașinile în euro. Da, v-am zis și ne pierde în final. Deci politicienii își fac în continuare jocul lor, joc pe care l-am mai văzut și până acum, unii cu ăia și băieți în continuare își fac manevrele lor și banii lor și toate cele și pare că nimic nu se schimbă. Okay? Cu toate că Bolojan a avut o mare șansă să poată să facă anumite lucruri, dar nu le-a făcut. Uite, a avut foarte mare șansă să o ia de sus, de acolo, de unde trebuie, da? De la aia care chiar au bani și la aia care chiar fac nefăcute. De acolo trebuia, nu de la populația de bază. De ce te duci tu să tai de la populația de bază instant când trebuie să dai senzația că vrei să faci o curățenie, ok? Nu te mai crede nimeni și nu te mai susține nimeni, ok? Cum s-a și dovedit. Plus că moțiunea de cenzură a trecut cu 271 de voturi, aveau nevoie de 233, înțelegi? Deci nimeni nu-l mai vrea oricum pe Bolojan, cu toate că el ar fi putut avea un mare impact dacă ar fi vrut, da? Pare că n-a vrut, din ce motive nu știm neapărat, ok? Bun. Avem ciclu de 10 ani acum, nu de 4. Din punctul meu de vedere știți, v-am zis, nu mă mai repet, ciclul de 4 ani este mort, v-am și zis de ce este mort și de ce cred că lucrurile se vor desfășura diferit din punctul ăsta de vedere al ciclurilor, al urcărilor, al scăderilor, al stagnărilor. V-am zis cu chestii concrete, nu mai stăm să ne uităm, dacă nu le știți, mergeți la mine pe Twitter, chiar în pin post v-am pus acolo de ce cred că ciclurile au murit și e normal să moară, având în vedere că ai actori diferiți de data asta în piețe, lichidate diferite și multe alte lucruri diferite, ok? Bun, Daniel, dacă mai vii în UK pe 15, poți anunța mai din timp că stau mai departe și tare și vreau să mă întâlnesc cu tine. Da, posibil să vin undeva pe 18-19 în UK și o să stau câteva zile, dar clar că o să anunț și probabil o să facem o întrunire în Londra undeva, dar o să anunț probabil cu o zi înainte și vedem pe unde ar putea fi ținut, ok? 281, vezi că ai dat eronat. Da, mersi, vezi, suntem live aici, n-am prompt, n-am nimic, doar mă bazez pe creier, că toată creierul știi cum e, are un range de numere în general. Deci 281 și mai mult, dacă e 281 și mai mult. Bun.
Găsește că voiam să achiziționez un mobil de 85 de gândește-te că voiam să achiziționez un mobil de 85.000 de euro și am pierdut 4.000-5.000 de euro la faza asta. Da, corect, da, na. Cred că totuși se va stabiliza și euro după ce vom avea din nou un guvern și va pica înapoi spre 5. Da, cred că se va stabiliza în zona asta de 5, asta v-am zis și după alegeri, că mulți ziceau, mamă, dacă câștigă ăia, de-aia urcă euro. Nu, euro oricum trebuia să fie mai sus, da? Și vă mai zic una, cred că toate monedele astea locale se vor duce la zero în paritate cu euro. Da, ați auzit bine. Toate monedele locale din Europa se vor duce ușor, majoritatea dintre ele spre zero. Okay? Dar ce? Nu poți să ții toată economia asta în faza în care ești în momentul ăsta și în faza în care Europa trebuie să devină un singur stat, dacă e să o iei așa, da? Un fel de Statele Unite ale Europei. Majoritatea dintre ele se vor duce în jos și în jos și în jos cu probleme politice pe care oricum le vedem, cu probleme de inflație, cu printat de bani în diferite zone. Nu zic că e neapărat cazul României, dar majoritatea dintre ele se vor duce spre zero. Deci v-am zis de ani de zile, nu de acum. Nu vă mai țineți banii în lei. Știți că erau unii care vă ceau, țineți banii în lei, da? Erau economiști mari, români, nu mai dăm nume, da? Dați voi pe Google să vedeți câți dintre ei vă ceau să țineți banii în RON. Cum să ții banii în RON, având în vedere că, uite, deprecierea care e în momentul de față? Poți să ții și în RON dacă ai, mai ales savings, o mică parte, dar mare parte ții în euro, ții în dolari și ții în franci. Acolo vrei să ții, deoarece pe termen lung ți-a arătat, da? Dacă ne uităm la graficul euro-RON sau dacă te uiți la graficul dolar-RON, ți-a arătat cum merge trendul, adică în sus. De ce ai vrea să ții savings-urile tale în RON? Nu? N-are niciun fel de rost, ok? Acest lucru și nu mai faceți asta, deoarece v-am zis, asta e doar începutul și va continua, trendul va continua. Toate monedele astea locale pe euro se vor duce spre zero, ok? Se vor duce spre zero mai devreme sau mai târziu, că vine într-un reset european în care toată lumea va adera la euro imediat, rămâne de văzut, ok? Ce se va întâmpla într-o mare criză economică europeană, asta se va întâmpla, toate monedele astea vor dispărea și va rămâne euro, ceea ce e normal. Ce atâtea monede că suntem în zona europeană? Bă, ce atâtea monede? Leu, sloti, alea, bă, nu mai, gata, una singură e suficient, ok? Bun. Mai departe, când a venit rândul să taie și de sus, l-a executat. Păi ce să taie de sus? Că trebuia să înceapă cu tăierile de sus, Bolojan. V-am zis de atunci, n-ați fost pe live-urile astea, vă ziceam de atunci, băi, din punctul meu de vedere, Bolojan greșește aici, pentru că începe de jos. Nu așa se face, plus că ales populației că, ok, tu ai venit să faci, să treci așa și tot de la ei tai. Nu merge, ok? Nu merge așa, nu merge. Greșeală fatală, ok? Greșeală fatală. Plus 90 de voturi AUR, s-a dat ordin pe unitate acolo. Da, AUR oricum, nu v-am zis, nu vrea să vină la guvernare, pentru că ce să facă la guvernare acum? Credeți că au bagheta magică ăștia de la AUR să facă ceva? Nu, mă, România e într-o groapă în continuare destul de mare, lăsată din trecut, de 30 de ani. Crezi că o acoperi că vine unul de la AUR cu nu știu ce idei? Nu, na. Poți să ai niște idei, dar trebuie făcută curățenie majoră, adică în toate instituțiile. Trebuie să le iei pe toate la rând, ca să poți să faci o curățenie ca lumea și aia, să facă când zgândărești ceva până instituțiile astea, să faci o să iasă o mare ciorbă și un mare dezastru în prima fază, vreo 2, 3, 4, 5 ani de zile în România. Și nimeni nu vrea să-și asume așa ceva. Înțelegi? Și asta e o problemă. Bun, mai departe. Exact, zbura imediat fără să ajungă să remedieze deficitul. Da, păi când să se ducă acolo să vadă ce s-a întâmplat? De fapt, că nu lăsau cine trebuia să-l lase. Bun, singurul motiv pe care țin în RON e că am credit RON ipotecar și cumva apartamentul văd ca un hedge în euro. Ok, înțeleg, da. Știți că noi românii sau noi din zonele astea de aici avem credite destul de mari. Noi plătim 7, 8, 9, 10%. Vă știți care erau creditele ipotecare fixe pe 20 de ani sau 10, 15, 20 de ani în Olanda, în Marea Britanie, în Germania, în toate statele astea? Păi vă zic eu, erau și sub 2%. Da, ați auzit bine, sub 2%. Sub 2%. E ca și cum îți dă banca bani gratis ca să-ți iei casă. Okay? Deci 2%. Erau, cred că și la 1,5 până 2020-2021. Atât de mici erau. Și aici, în zona asta, deoarece încrederea, totul ține de încredere, ok? Cât de multă încredere are un stat, da? Dobânzile sunt mai mari și la nivel de împrumuturi de țară, dar și la nivel de împrumuturi ipotecare și la toate astea. De-aia vă ziceam că instabilitățile astea politice duc în final ca voi să aveți credite mai mari, ca România să se împrumute mai scump și multe alte lucruri. Dar din nou,
asta zic, ăia iau credit cu 1,5 și tu iei credit cu 8. Păi e o diferență destul de mare. E fair așa ceva? Nu e fair așa ceva. De asta trebuie să aveți mare grijă cu politicienii, cum vă uitați la politică în general și cum vă educați copiii în ceea ce înseamnă banii și în ceea ce înseamnă politica. E foarte important. Deoarece dacă vrei o curățenie reală, nu poți să vii să zici eu sunt pro-european, eu sunt suveranist. Ok, asta îți dai seama că nu o să se întâmple absolut nimic niciodată, deoarece dezbine cucerește și până la urmă tu plătești nota de plată ca de fiecare dată, ok? Și niciodată nu o să ai mintea limpede, adică nu o să gândești cu mintea ta limpede pentru că o să gândești emoțional, că asta fac politicienii, te fac să gândești emoțional, în loc să te gândești, ok, dar cum îmi impactează banii, ok, cum îmi impactează nivelul de trai, ai făcut ceva ca să ajuți economia, ai făcut ceva ca să ajuți infrastructura, ai făcut ceva constructiv, nu, astea se duc pe apa sâmbetei, adică lucrurile clare, concrete, deoarece îți ia asta cu ideologia, cu stânga, cu dreapta, cu lacul, cu alea, ok? Bun. Deci da, momentan sunt 2-3%, dar au fost și sub 2%, voi vă imaginați așa ceva, deci 2%, păi nimeni nu-i dement în Occident, că așa îi place lui Nicu Șordan acum să zică, nimeni nu-i dement să ducă să plătească bani cash, 500.000, 1 milion, cât sunt casele, ok, pe acolo, să duc și iau un credit pe 1,5-2% și pa, la revedere, fac cu banii ei, investesc mai departe, ok, în România, românul, îți dai să mai place să fie și proprietar, dar are și credite foarte mari și plătește mult înapoi. Foarte mult înapoi. Okay? Bun, Daniel, crezi că vom vedem Binance reglementat MiCA? Cred că da. Cred că șansele sunt destul de mari să se întâmple până în august. Unde știți deja, că deja au anunțat unde vor să-și ia licența? În Grecia. De ce în Grecia faceți voi cercetarea? De ce în Grecia și nu în România? Și ce fac grecii în momentul de față, da? Și de ce vor să atragă business greci, ok? Și noi nu putem pentru că suntem constrânși de Uniunea Europeană, nu putem. Ăștia noștri să gândesc la total altceva decât să atragă ei business vreodată. Mai repede ar scăpa de tot business-ul dacă s-ar putea, ok? Deci grecii atrag business, austriecii atrag business și să uite și la noi de sus. Și grecii și austriecii să uite la noi de sus. Româniașchi, românii, fură, draci, laci, alea. Și când colo ei oricum fac nefăcute în membership-ul ăsta european de fiecare dată. Și noi suntem acolo cu bună ziua, să nu deranjăm, ok? Polonezii, același lucru. Ați văzut că Polonia n-a reglementat criptomonedele. Ați văzut că nu le-a reglementat la nivel de Uniunea Europeană. În continuare acolo nu e aliniat la nivel european regiunea aia MiCA și nu știu dacă polonezii o vor face, ok? Deoarece va împinge business-ul în afara țării. Fix asta face, ok? Și grecii fac push la asta și Malta face pushback, adică împinge, ați văzut, Malta a zis, băi, cum? Păi facem această MiCA, îndepărtează tot business-ul din Malta, care ăia se duc acolo, desigur, pentru taxe zero. Ce facem acum? Vine MiCA și, păi nu mai vine nimeni la noi în țară, oricum suntem o insuliță, vai mama noastră să destramă toată insulița. Ok. Bun, România, am și zis punctele pe care România ar putea să meargă pe zona asta de cripto, unde sunt mulți bani, numai că, vezi, nu-i pasă nimănui, pentru că nouă ne place doar să mărim TVA-ul. Mărim TVA-ul și tăiem tot de la ăștia mai fraieri și mai mici. Asta ne place, în loc să găsim niște idei de unde să scoatem bani și cum să facem bani și cum să tragem business. Asta nu ne mai place pentru că nu e ceva ce e la modă în momentul ăsta, ci e la modă să tai, să spânzuri și să redresezi lucrurile și apoi peste 10.000 de ani poate te gândești și la o creștere acolo a nivelului de trai. Bun. Deci da, își va lua probabil Binance licența undeva prin august și cel mai probabil în Grecia și nu în România, pentru că cu cine să discute România. Bun, băi Daniele, vezi tu de poker și de cripto, lasă politica că nu e de tine, așa este Real Donalin, e pentru tine. Real Donalin e pentru tine, nu este pentru mine, de criticat suntem toți buni, dar când e vorba să susții reformele pentru țară, vă dădeați răniți. Ce reforme? Despre ce vorbea? Adică nu știu, cred că vorbim altă limbă. Despre ce reforme vorbești, ok? Despre ce reforme vorbești? Zi-mi exact. În ceea ce mă privește pe mine la politică, eu cred că pot să vorbesc politică mai mult decât tine, că am niște studii în zona asta politică, ok? Cred, nu știu, poate nu-mi permit, poate nu-mi permit. Uite, își permite Real Donalin să zică să stau la toate cele care există mai devreme, nu știu, la investiții, la poker, cu toate
toate că poker n-am mai jucat de ani de zile. Ok. Aici sau la cripto, ok? Și asta e deficitar. Asta e o gândire deficitară a lui Real Don Alin, pentru că asta zic oamenii între ei. Vezi, mă, tu de ale tale, te duci tu la politică. Asta zic și politicienii câteodată și oamenii ăștia mai băgați în structuri. Lasă-mă tu, cetățeanule, vezi tu, lasă, ce vrei tu să faci awareness, să zici oamenilor ce se întâmplă. Lasă să meargă ai noștri, să facă ai noștri și tu stai acolo în banca ta. Băi, se numește educație civică. Ai auzit de educație civică? Eu încerc să fac cât pot, ok? Eu încerc să fac cât pot. Nu mă plătește nimeni, n-am luat bani de la nimeni, adică de la niciun politician, de la nicio firmă afiliată de politic sau chestii de genul ăsta. Eu fac cât pot eu în timpul meu pe educație civică pentru că chiar iubesc România. De asta fac și de asta mă interesează și de asta vorbim despre treaba asta. Pentru că în România educația și pe partea asta de politică este slabă față de alte țări europene care ăia mai au o educație politică. Acolo nu vine nimeni să zică, băi, n-ai voie tu să vorbești despre politică, ieși și pleacă acasă. Ok? Bun. Bun. Mai departe, Real Don Alin, știi ce trebuie să faci? Schimbi canalul, adică închizi acest live și te duci, eu știu unde, în altă parte și vorbești despre ce vrei tu și asculti ce vrei tu. Îl închizi, papa, și a dispărut Daniel Niță în neant, nu mai există, nu mai vorbești despre politică și nu-ți mai umple ție creierul cu politică, că poate e grea, știi, adică poate e un pic greu. Bun, mai departe, nu l-au dat jos pe bolă românii cu politicienii. PSD și-a făcut, cred că vrei să zici aici. 1800 de companii de stat și asta zice tot. Da, exact. Bun, despre ce vrei să mai vorbim? Pare că politica v-a ajuns din nou la gât, cu toate că ar trebui să vă intereseze că vă scoate bani din buzunar, ok? Asta vă face. Bun, PSD și-a făcut treaba cu bolul, a băgat taxele apoi când a ajuns să taie de la stat și să facă ceva ordine, l-au dat afară PSD-ul, vreau un om maleabil. Păi da, trebuia să înceapă cu asta, Bolojan, asta ziceam și asta a fost marea lui problemă. Păi de ce să alegi Binance când ai Kraken sau Coinbase? Pentru că poate îți place mai mult cum arată Binance decât cum arată Kraken sau Coinbase. Poate de asta, eu zic, nu știu. Bun, Alin ăsta e cu capul. Nu știu dacă e cu capul sau nu e cu capul. Fiecare spune opinie aici și ați văzut că nu dau nimănui. Dacă nu înjură, nu face, nu trece. Fiecare poate să zică opinia. Eu ascult și o și analizez dacă o văd. Bun. E supărat că a plecat Bolojan. Ciprian, zici tu pe nume omului, știi? Adică îl cheamă Bolojan, că a făcut, că îți place de el, că nu-ți place, că ești cu ceilalți, zi omului pe nume ca să nu mai avem probleme. Bun. Trebuia să înceapă de sus cu tele, să zici bine. Exact, da, trebuia să înceapă de sus, asta am zis și atunci. Bun, nu știu cine l-a supărat pe Don. Pe Don nu știu. Nu știu. Bun, despre ce vrei să mai vorbim? Dacă nu, am eu subiecte aici despre care putem discuta multe. Ne putem uita, desigur, la graficul Bitcoin și cum arată S&P-ul. Hai să facem așa o mică incursiune în piețele financiare ca să nu mai să enerveze lumea aici. Putem să vedem că iubirea dintre Bitcoin și 200 Moving Average în sfârșit se întâmplă. Putem să vedem aici din noiembrie 2025, de când ai picat sub media mobilă de 200. Linia roșie, analiză simplă, o poate înțelege oricine. Ok, aici de când ai picat sub range-ul ăsta n-ai mai testat. Deci da, undeva din octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, deci vreo 6 luni de zile. 6 luni de zile în care ai stat sub această medie de 200. Ea e destul de importantă la nivel de trend, după cum se poate observa și aici, vreodată când ești peste, stai destul de bullish, inclusiv aici în aprilie ți-a schimbat în 2025 cu tarifele lui Trump, ți-a schimbat un pic traiectoria chiar spre all-time high. Deci e foarte important acum să reiei această medie, adică măcar să urci peste 86.000 și să menții 86.000 pentru a putea avea o șansă să te întorci spre zonele de all-time high, adică regiunile astea de aici de 108.000. Vă ziceam că nu cred că va fi atât de ușor, mutarea asta vă ziceam că în proporție de 70% vine și a venit, dar eu cred că mai avem ceva instabilitate până când pe durata verii vom vedea probabil Bitcoin pe la 94, 95, poate chiar 100.000, care nu mi se pare atât de wow în momentul de față pentru o mutare aici pe BTC. Și rămâne ideea pe care am avut-o pe Bitcoin în continuare și ideea era că
De aici, din zona asta, urcăm, testăm 86, poate 95, retestăm range-urile astea de jos pentru un minimum în urcare la macro și abia apoi putem spera la o zonă de all-time high aici în ceea ce înseamnă BTC-ul. Dar cam asta ai putea să vezi în ceea ce înseamnă Bitcoin în perioada viitoare. Desigur mai discutăm și la macro și la micro, să vedem ce se întâmplă aici. Desigur, cum a închis luna aprilie, care a fost o lună cât de cât bună, ai câte 1-2 luni aici în sfârșit pe verde pentru BTC și asta ar putea să fie a treia, dar discutăm despre asta imediat. La macro lucrurile în continuare nu arată atât de rău pe cât ai crede, având în vedere că arată așa, dar hai să mergem pe un grafic care are mai multă istorie, că ăsta era graficul de tranzacționare pe care îl foloseam, ok? Și poate vă arăt și short-ul pe care l-am, dar dacă ne uităm aici la macro, n-arată atât de rău pe monthly, adică nu e un bear market atât de agresiv cum ai văzut în zonele astea și e și normal având în vedere că n-ai făcut un blow-off top atât de mare peste 126.000, adică nu te-ai dus la targetul meu, țineți minte, v-am zis Bitcoin nu urcă peste 150.000 în ciclul ăsta, ceea ce nu s-a întâmplat, dar vă ziceam că probabil în 130, 140 ar putea încerca. N-a dus acel blow-off top în regiunea asta și acum multă lume așteaptă mult mai jos și vă ziceam din cazurile precedente, că mulți ziceau nu cumpăr, aștept mai jos. Ok? Similar au făcut aceeași greșeală cei de aici, undeva la 15.000 și au așteptat undeva la 12.000. Ok? Nu înseamnă că Bitcoin nu se poate duce mai jos, dar tu, dacă vrei să-ți faci niște intrări, nu poți aștepta exact regiunile alea sau să te uiți pe internet să vezi că dacă tu ești bearish, te uiți la un analist bearish, ok? Și ăla îți zice, ok, să duce la 40.000 sigur, că așa vezi pe internet, tu aștepți la 40.000 și pe urmă nu-l mai prinzi acolo multe luni de zile și apoi îl vezi înapoi la 120 și faci FOMO pe la 110, 115, ok? Pentru BTC. De asta e bine să ai niște buy-uri structurale aici. Vă ziceam, din punctul meu de vedere, Bitcoin 60.000 deja a avut o corecție destul de mare de aici, a avut 50%, aici avea 47%, o corecție destul de bună care puteai începe un DCA dacă n-aveai Bitcoin, ok? Aici. Bun, da, discutăm despre toate astea, discutăm și despre weekly, pentru că mulți așteptau test exact la 200 moving average, ceea ce nu merg așa piețele mai mereu, dar discutăm imediat despre BTC mai compact și desigur o să ne uităm cum arată și piața overall. Da, intrați pe danielniță.ro deoarece acest dashboard vă ajută și aveți tot ce aveți nevoie pe danielniță.ro, vă pun imediat și pe chat. Bun, mai lăsați comentarii și desigur dacă vă place puteți apăsa butonul de like chiar și pe momentele astea în care nu mai există hype, dar asta este de bine dacă mă întreb pe mine, adică nu vrei în general, oamenii oricum cei care doar vin pentru hype și pentru a investi în momentele de hype nu pot face bani din piețele financiare sau din investiții în general, rămân cei mai calculați, cei care au trecut peste anumite etape, peste anumite greutăți în piețele financiare, ei o pot scoate la capăt ulterior. Bun, deci intrați pe danielniță.ro și imediat mergem și facem și analiza, dar n-a trecut o oră, deci mai putem discuta aici, nu avem 47 de minute pe acest live. Din câte văd eu, în ultimele luni stagnează, hype-ul s-a cam dus, da, pe mediul online nu prea se mai vorbește, ca să revină la 100k plus trebuie un șoc în piață ceva sau să înceapă să vorbească, nu neapărat, mai sunt raliuri care vin de nicăieri și alea sunt cele mai frumoase, ok? N-ai nevoie de hype, dacă nu e hype chiar e mai bine pentru urcarea pieței, nu vrei să revină un hype când Bitcoin, nu știu, să duce spre 100.000 și nu cred că va reveni, ok? Până când nu vei avea urcări de 3-5 luni de zile și urcări în care și altcoin-urile să performeze, nu vei mai vedea un hype atât de mare. Nici în momentul ăla când anumite altcoin-uri vor urca nu vei mai vedea hype, deoarece oamenii au mai trecut prin scenariul ăsta și în momentul în care se va întâmpla nu vor mai fi entuziasmați de urcările respective. Iar nu mai ai momentan oameni noi care să intre în sfera de investiții în zona de criptomonede, poate nici în zona financiară clasică. Tot cei vechi sunt, deoarece generația Z sau generația care vine după generația Z în continuare nu sunt interesați absolut deloc de zona asta de investiții. Și aici vorbesc de majoritate, că sunt câteva cazuri răzlețe acolo. Da. Apropo de Gen Z, dacă mă urmăriți pe X, generația Z e prima generație care din punct de vedere cognitiv sunt sub părinții lor. Ceea ce asta este
o chestie destul de negativă pentru societatea omenească, pentru viitorul și sănătatea societății omenești. Da? Ce înseamnă asta? Înseamnă că toate aceste societăți care au fost până acum și generații, de la generație la generație erau mai deștepte și mai deștepte și mai deștepte și mai deștepte. Adică generația noastră milenială era mai deșteaptă decât generația X sau generația boomerilor, ok? Și asta e destul de clar pentru că noi am prins boom-ul ăsta tehnologic, dar am fost și între generații. Dar și generația lor, a boomerilor, era mult mai bună decât generația precedentă. Adică de la generație la generație la generație, întotdeauna partea cognitivă era mai dezvoltată. Acum s-au făcut studii că e pentru prima dată în peste 200 de ani, adică mult, foarte, foarte mult timp, în care nu mai este așa, iar în medie, că aici vorbim de medie, generația Z, din punct de vedere cognitiv, este sub părinții lor. Ceea ce este îngrijorător. Dar asta nu e vina lor, adică nu e vina celor din generația Z, ci este o repercursiune a tehnologiei și a faptului că trăiești mai bine, a faptului că nu faci un efort atât de mare intelectual, deoarece cauți doar pe Google, acum cauți și cu inteligența artificială, deci nu mai faci efort absolut deloc. Nu mai lupți în războaie și aici ne referim la macro, că mai luptă unii, nu știu, prin Ucraina sau mai luptă unii prin alte regiuni, nu te impactează pe tine europeanul, da? Sau pe alții din anumite regiuni. Nu mai e ca în trecut, ai stabilitate mai mare, ai mâncare mai bună, ai apă, ai tot ce vrei, okay? Ai internet și devii mai leneș din punctul ăsta de vedere intelectual la te gândi și a face un efort mai mare în diferite direcții. Și asta va continua, ok? Unde va ajunge omul în final? Pe destul de clar, e inevitabil, ok? Odată cu inteligența artificială care o să devină mai deșteaptă decât noi, și asta e inevitabil și o să-ți facă viața și mai ușoară, omul o să se ducă spre o zonă fie spirituală, fie o zonă de prostie și probabil o să ai împărțirea societății. Cei care poate o să fie din sfera de higher up class, aproximativ 20%, ca e acel Pareto, 80-20%, ăia o să poată să facă și reverse aging, adică ăia 20% bogați, dacă e să o luăm așa, unul de 80 de ani o să arate de 30 de ani, unul de 90 de ani o să arate de 25 de ani și tot așa, și o să arate bine fizic, și cealaltă parte de 80% care nu o să poată să-și permită asta, o să fie mai grași, mai obezi, mai proști din punct de vedere intelectual și cam asta o să fie, da? Unii, desigur, o să ducă pe partea spirituală, unii o să se ducă pe partea de lene și pe partea de prostie. Și atunci, desigur, intervine partea de UBI, Universal Basic Income, care acum nu mai sună atât de bine, Universal Basic Income, da? Și acum îi zice UHI, din câte am văzut eu, nu știu dacă ați văzut și voi, îi zice UHI, Universal High Income, că nu suna bine, domnule, Universal Basic, îmi dai acolo Basic și nici nu cred că va fi Basic. În momentul în care vor veni roboții și vor munci ei și cu inteligența artificială, probabil ca să te facă să crezi că societatea este stabilă, o să-ți dea de 2-3 ori salariul pe care l-ai. Și acum au numit-o ei Universal High Income, da? UHI au numit-o acum, că nu le-a mai plăcut UBI-ul respectiv. Dar da, societatea va fi împărțită în două, vreo 80% vor fi în stadiul ăla de legumă, nu? Care nu vor mai gândi deoarece vor avea totul la un click distanță, vor avea bani care vin peste ei așa, și aia va fi împărțită în două, ea 80%, unii dintre ei vor rămâne în prostie, ceilalți vor trece în spectrul ăla de a se gândi la univers, a se gândi care e rolul omului și toate cele. Apropo de rolul omului, e pentru prima dată în istorie în care rolul omului nu mai e același, ok? Nu mai e același și poate nu mai e deloc. În final, știți cum e, fericirea vine din a avea un rol pe planeta asta, da? În trecut, nu știu, adunai de pe câmp cireșe, adunai de pe câmp roșii, aveai rolul tău, unul se ducea la pește, unul era, nu știu, sfeșnicul satului, unul era, făceau ceva, fiecare avea rolul lui definit. Chiar și acum în societatea asta e rolul tău definit. Unul lucrează în corporație, unul e influencer, unul e nu știu ce. Dar odată cu inteligența artificială, care e mai rolul tău, având în vedere că
tu acum ai informația, da, pe care o ai, vine următoarea generație și pe urmă ea oricum știe informația aia, o găsește la un click distanță. Rolul tău nu mai e atât de important cum era în trecut și atunci, desigur, o să intri într-o zonă de depresie, pentru că nu-ți mai găsești rolul tău în societate. Care o să mai fie rolul tău în societate când deja toate problemele masive ale societății vor să fie rezolvate și singurul tău rol, să zicem așa, ar fi să te gândești la nemurirea sufletului, că în rest nu prea mai e. Că de acolo vine fericirea, avea un rol. Și din nou sunt multe chestii prime care se întâmplă în momentul de față și care vor urma, ok? Și asta va duce la societatea care va fi împărțită. Aia 20% care vor fi higher class vor avea acces la tot ce trebuie, da? Și vor fi din nou tineri o lungă perioadă de timp, așa, vor avea cea mai bună educație, vor avea toate cele și celelalte de 80% se vor împărți în două. 40% care vor rămâne într-o depresie, prostie și ceilalți de 40% care se vor duce spre zona asta mai ezoterică, da? De gândirea universului, de contemplare asupra omului și toate cele. Interesant, nu? Cum se desfășoară societatea și cum va fi în viitor. Dar da, cred că asta urmează, poate nu imediat. Eu zic că acest boom pe inteligența artificială o să mai țină, cu toate că toți zic că e pe terminate, nu. Sunt studii făcute, nu vă zic eu doar din creierul meu, le puteți căuta și voi, nu mai țin minte exact numele celui care a făcut studiul respectiv, că o să ai un top pe inteligența artificială undeva până în 2032, care desigur face sens și cu criza economică în care putem intra spre zona aia 2028-2030, dacă mă întreb pe mine. Dar un top în acest avânt pe inteligența artificială, nu știu, când poate ajungi la un fel de mini AGI până în 2030-2032, nu la neapărat AGI-ul ăla, inteligența supremă artificială, ceva care ți ajunge la un top, că orice tehnologie la un moment dat îți atinge baremul ăla de top, pentru că nimic nu poate să urce exponențial la infinit, ok? Trebuie să aibă topul respectiv. Dar undeva până 2030-2032 vei avea topul respectiv și vom vedea dacă și atunci vine un reset planetar și cum vor arăta lucrurile la nivel planetar, da? Acum, despre SpaceX. SpaceX ce încearcă să facă? Încearcă să facă o nebunie. Știți aceste centre de inteligență artificială, data centers? Da, SpaceX-ul vrea să le ducă, țineți-vă bine, în spațiu. Ați auzit bine, în spațiu. De ce în spațiu? Pentru că în spațiu poți construi infinit. Gândește-te la asta, da? Deci poți construi infinit în spațiu față de pe planeta ta. Iar dacă se va crea la un moment dat o inteligență artificială supremă, vă zic de pe acum, ea nu va avea un centru pe pământ, ci va avea un centru în spațiu. Iar dacă ne uităm la societate cum va arăta în 30-50 de ani, e foarte probabil ca războaiele să nu mai fie pe pământ, ci să fie undeva în spațiu. O să auzi, nu știu, o țară precum Iranul sau o entitate precum Iranul că atacă anumite centre de baze de date ale americanilor sau rușii cu chinezii și cu ăștia, se vor lupta în spațiu. Mama a atacat nu știu ce bază, nu știu ce centru de date care e lângă lună, nu știu în ce zonă. Dar SpaceX-ul poate să facă asta, deoarece poate să ducă aceste centre de date, poate să le creeze în spațiu. În spațiu, desigur, ai frig, nu știu, minus 200 și ceva de grade, deci cooling-ul ăla îl ai acolo, deja rezolvat. Clar că e mult mai greu, adică nu e chiar așa ușor să te duci să-l faci imediat, poate nici n-ai o tehnologie atât de mare, dar Elon ar putea să dea un preview, să zică, uite, m-am dus prima rachetă cu un data center, da? L-am dus și uite, l-am construit în spațiu și atunci cât ar valora acest SpaceX? Enorm. Și cred că da, cred că asta va face, așteaptă un moment dat să se listeze IPO-ul, 2027-2028 e foarte probabil ca SpaceX-ul să ducă prima mică colonie de centre de date în spațiu. E foarte probabil. Da, mai gândiți-vă și voi la această teorie. Cred că SpaceX-ul va atinge 10 trilioane, dar numai aproape de 2030. În prima fază, când se va lista pe la 2 trilioane, nu e de cumpărat imediat. Da, ulterior va fi, deoarece cred că da. Cred că Elon are un plan destul de măreț pentru ca SpaceX să facă parte din tot sistemul ăsta masiv global pe partea de inteligență artificială, de data center, de călătorie spațială, okay? Care nu e chiar atât de ușoară. Dar da, probabil vom avea centre de date în jurul lunii și multe alte lucruri. Știi care e problema mare pentru inteligența artificială? Problema mare pentru inteligența artificială este energia. De-aia vei avea și un top la un moment dat. Pentru că nu poți, aceste centre de date nu se construiesc imediat. Că faci pe pământ, ok, câte poți să faci? Ok, câte poți să faci în spațiu?
Poți, dar ele se desfășoară greu și ai o încetinire, ok, a parcursului. Până când ajungi tu să ai o energie atât de mare, e mai complicat. De asta și un currency mai bun ar fi vatul, nu? Ar fi vatul mai repede decât dolarul, mai repede decât euro, poate o combinație între vat, adică energie, că energia este currency-ul real, care ar trebui să fie real al universului, între Bitcoin și vat ar putea să fie o luptă destul de bună pentru un currency real. Oricum Bitcoin e energie, dacă stai să te gândești, pentru că e minat. Și fiecare miner folosește energie și energia respectivă se duce în Bitcoinul respectiv, ok? Și ăla se poate tranzacționa. Dar asta cred că în momentul în care vei atinge acel top va fi din punct de vedere al energiei. Până când nu vei lua tu energia și vei face un Dyson în jurul soarelui sau vei lua energia din alte puncte, e foarte greu să duci mai sus de ce avem momentan și unde se va atinge topul pe inteligența artificială până 2030. Apoi putem vorbi de quantum. Quantum are nevoie de foarte multă energie, n-ai nicio șansă să faci quantum cu energia de pe planetă și atunci intră și ideea respectivă cu Kardashev, că până în 2100 și un pic ar trebui să atingem scara 1 pe Kardashev. Și asta e că până acum l-am întâlnit pe nimeni la nivel de extraterestri sau ființe mai inteligente, pentru că ăștia nu ne bagă seamă, suntem furnici, nu? Până când atingem de la 0 la 1, n-are rost să vorbească cu noi, nu? Bun. Eu cred că depinde de educația dată de părinți să le ducă că consumă foarte mult. A zis Elon la Davos, omul zice că e de pe altă planetă. Nu cred că e neapărat de pe altă planetă, cred că are doar niște idei bune și vrea să facă monopol într-un alt fel. Așa gândește Elon, ok? Ai o mașină, da? De exemplu, s-a gândit, ok, înainte să facă Tesla, ok, da. Ai BMW, ai Mercedes, ai toate astea, ok? Ce le lipsește lor? Ce facem? Facem un Mercedes, facem din nou un BMW, facem același tip de mașină. Nu, noi vrem să facem total electric și vrem să meargă nu știu câte sute de kilometri electric. Și asta a făcut. Asta o să facă și acum. Are această gândire mereu pe monopol. Adică pe ce vrea să facă el, n-a mai mers nimeni pe nișa aia, adică n-a mai dus nimeni până acum în spațiu un centru de date. Are deja rachetele care ați văzut, se duc, se întorc, sunt reusable, adică le poți folosi, da, de unică folosință, dacă e să luăm așa. Deci are o parte din infrastructură momentan să poată să le ducă, să poată să le întoarcă, să poată să le ducă, dar n-a mai făcut asta nimeni până acum, să construiești un centru de date pentru inteligența artificială în spațiu. Okay? Deci el întotdeauna gândește pe diagonala respectivă, nu ce a mai făcut ăla, vrea să găsească o nișă în care n-a mai intrat nimeni și n-a mai făcut-o nimeni până acum. Și a dat roade, ok? Și asta a făcut și cu PayPal, asta a făcut și cu Tesla și asta face și cu SpaceX. Clar că a avut un profesor bun sau un prieten bun, știm foarte bine pe cine, pe domnul Peter Thiel, exact, pe domnul Peter Thiel iau și o gură de apă aici. No. Bun. Mai pe scurt, continuă bear-ul sau începe bull-ul? Nici. Cred că din nou Bitcoin se va stabiliza în range-ul ăsta o perioadă. Cred că va mai avea niște corecții undeva pe finalul lunii mai, dar cred că pe vară vom merge mai sus, după cum ți-am zis, ok? Dar nici nu va începe un bull extraordinar cu un all-time high instant pentru BTC. Bun, mai departe, mai degrabă Nicușor, președintele cel fricos. Nu o să vedeți că Nicușor Dan nu o să mai fie atât de fricos de acum încolo. O să vedeți, multe pe care vi le-am zis aici s-au adeverit. Și nu am informații din interior. Gândesc câteodată cu creierul, ok? Gândesc și analizele sunt destul de bune, la fel ca și la piețele financiare. Și uite, Smoke Black zice mai verifica și butonul de like dacă merge. Bun, toată informația pe care o dețin o dau și despre SpaceX și despre Elon și despre politică și despre piețe și despre geopolitică. Tot putem discuta aici. Clar că live-urile astea inteligența artificială nu le poate reproduce, cel puțin momentan. Bun. Mai lăsați comentarii că mă uit pe ele. Deja avem o oră și 2 minute. V-am arătat și un grafic, ceea ce e interesant. Dacă ne uităm aici, puteți găsi butonul de like, da? Deci butonul de like îl puteți găsi aici. Rapid, aici, clar că se aude bine. Daniel Niță se vede bine. Chat-ul în continuare este în engleză. Da, uite, dacă dau pe el, ce acțiuni mici
AI sau energie crezi că vor exploda anul ăsta? Vă ziceam încă de anul trecut că e posibil să vedem o direcție diferită a lichidității în ceea ce înseamnă bursa și pare că s-a dovedit asta. Ați văzut că multe companii mici au început să urce. Russell 2000, o să ne uităm imediat la el, a urcat foarte bine. Asta înseamnă că odată ce îți urcă astea mari, la fel ca în zona de cripto, ulterior o parte din lichiditate se duce și în astea mai micuțe. Și o să ne uităm un pic pe ele în momentul ăsta care ar putea să fie, dar nu știu neapărat dacă e pentru tine o speculă pe asta mai mici, ok? Întotdeauna ți-e un procentaj, la fel cum faci și cu altcoin-urile și ar fi trebuit să faci și cu altcoin-urile, pe care poți să-l speculezi și pe astea mai mici. Acum toată lumea zice că multe altcoin-uri se duc la zero, dar și multe acțiuni s-au dus la zero din 1932 până în prezent. Foarte multe acțiuni s-au dus la zero și multe dintre ele nici nu le mai știți. Sunt milioane de companii care s-au listat, multe dintre ele au dispărut, la fel. 98% dintre companiile listate din 1932 până în prezent valorează aproape nimic, ok? La fel cum 98% dintre altcoin-uri vor valora aproape nimic, dar alea 2% o să facă o diferență majoră și o să facă în continuare. De asta nu e bine să te gândești că totul se va duce la zero sau totul va crește la infinit, orice companie mică va crește la infinit, ok? Trebuie să prindă regiunea aia. Care e altcoin-ul care prinde regiunea de altcoin season, nu să performeze extrem de bine? Care e compania și acțiunile care prind acest val de lichiditate nouă, acum fresh, și vor performa foarte bine? Pe urmă, sigur, multe dintre ele vor muri, nu o să mai auzi de ele niciodată și apoi altele vor răsări ca de fiecare dată. Dar baza rămâne. Companiile mari de tehnologie au rămas, cum au rămas și Bitcoin și ETH și Solana, o să rămână și SUI și toate astea importante vor rămâne și până în zonele astea de bear, ok? Dar pe de altă parte, astea micuțe, nu știi cu ele, okay? Depinde care prind regiunea respectivă de lichiditate extinsă. Bun. Mai departe, hai du-te și mai fă o doză la câte, cel puțin 3, da, nu știu, nu vă mai înjurați pe chat că vă bănesc pe amândoi și apoi ce facem aici, ok? Adică ce e asta? Ce este asta aici? Deci încercați să nu mai vorbiți urât pe chat pentru că veți dispărea de pe chat, pur și simplu. Vrem să fim o comunitate inteligentă aici, nu o comunitate în care se atacă unii pe alții degeaba. Încercăm să ne susținem, încercăm să vedem în ce direcție ne poziționăm economic, piețe financiare, geopolitică, toate cele. Dacă ai argumente poți să le lași, da, lasă-le într-un mod civilizat, pentru că vrem să fim civilizați aici pe canal, da, nu e să ne înjurăm, că poți să intri pe TikTok să te înjuri cu cine vrei tu. Acolo sau poți să intri la alți influenceri care asta fac, să înjură unii cu alții, vorbesc nu asta e planul pe canalul ăsta și n-a fost niciodată. Bun. Deci cum bănuiam, nu o să mulțumească nici urși și nici taurii, o să facă tiki-taka. Da, asta o să facă, cel mai probabil Bitcoin va sta în lateral o perioadă, deoarece au intrat instituționalii și odată ce intră instituționalii, volatilitatea unui asset scade și în sus și în jos de cele mai multe ori. De asta nu poți să te mai gândești că ciclurile se desfășoară similar sau te duci în aceeași postură și același corecție pe care ai avut-o în ciclurile precedente. Nu mai poți gândi așa, trebuie să gândești diferit. Piața se maturizează destul de rapid în zona de criptomonede, deci nu mai poți să gândești la fel. Alta era vibe în 2021-2022, chiar și până 2025, altul e vibe-ul acum. Partea romantică din cripto a murit. Asta nu înseamnă că a murit și în acțiuni în trecut de multe ori. Dotcom Bubble, 2008, mor părțile astea romantice, cum o să moară partea romantică și pe inteligența artificială. Important e ce rămâne după. Și ați văzut că rămân multe companii importante după și ați văzut că ele cresc chiar dacă stagnează o perioadă de timp. Okay. Bun. Bun, mai departe, ce comentarii, ce subiecte mai vreți să discutăm aici? Bun, ce altcoin-uri ai acumulat în ultimul timp? Nu am acumulat prea multe, dar am o listă, desigur, pe care o cred destul de importante și alea nu o să le vând, dar discutăm imediat când intrăm pe grafice. Imediat. Hai și în Manchester. N-am fost niciodată în Manchester, ce-i drept. N-am ajuns până în Manchester. Intel e în RSI 90 pe weekly și peste 75 pe toate timeframe-urile. La fel și AMD are divergență bearish pe daily, posibil top pe semiconductori. Nu merg așa piețele în general. Nu înseamnă că dacă RSI-ul este foarte sus sau RSI-ul este foarte jos, imediat ai un bottom sau un top pe piața respectivă, deoarece ține în mare parte de cât capital este acolo și câtă lichiditate este în zona respectivă. Și momentan încă există, da? Și după cum ați văzut, mulți au vrut să shorteze acțiunile de tehnologie și
și v-am avertizat. Nu faceți asta dacă nu știți ce, da? Să shortați. Update-urile pe care le fac pe Patreon, am zis ce shortez, dar v-am zis și voi aici pe live. V-am zis că shortez pe LTR-ul foarte bine. V-am zis la Oracle înainte a picat foarte mult. V-am zis la Sophie că probabil testează 15,5. Trebuie să te uiți individual să vezi care arată mai rău decât altele, ok? V-am zis de Amazon că arată bine, cel mai probabil se va duce mai sus. Oricum pe termen lung Amazon se va duce mai sus. Apropo, dacă vreți să vedeți cum arată acest pulsul pieței varianta premium, o găsiți dacă dați follow în mod gratuit la Patreon, pe care îl aveți în descriere, dar și în pin. Dați follow și găsiți varianta de săptămâna trecută, ok? În care specific exact la ce mă uit pe zonele de tranzacționare și poate vă interesează, ok? Dar o puteți vedea. De exemplu, nu știu, ăsta e de prin aprilie, de pe 20 aprilie și ziceam aici la partea asta, o să dăm un zoom rapid, ziceam, uite, Sophie, posibil rebound peste spre 19 pentru un short, zona 19-32-22, stop-ul tight s-a dus la targetul desigur era la 115, pe LTR, posibil rebound peste 100 l-a făcut pentru short, targetul 115 rămâne și în continuare rămâne aici, targetul 115 și sub 100 pentru PLTR, chiar dacă am vândut PLTR, nu toată poziția, știți foarte bine că am luat PLTR undeva pe la 15. Circle la fel, short peste 105-110, aici s-a dus 105-110 și apoi a corectat undeva pe la, nu știu, $90 dacă țin eu bine minte. EQNR, din nou long bias, îmi place în continuare EQNR aici destul de bun. Microsoft aurul, la fel short bias pe el și în continuare nu cred că și-a atins încă bottom-ul, dar argintul mi se pare mai bearish aici. 80-88 era zona targetabilă. Și desigur petrolul pe care vi l-am zis la peste 110, 108, 110 data trecută, din nou a dat rezultat dacă shortai regiunea aia. Pentru mine personal aveam la 115.2, cred că s-a dus la 114. Din păcate prindeam un short extraordinar pe petrol din nou. Bun, mai departe. Și numărul 1, ți-am dat like de pe 3 conturi, mersi Gheorghe, nu trebuie să faci acest efort, nu mă consider în niciun caz numărul 1, mă consider o persoană care încearcă să facă un efort să ajute cât poate în ceea ce înseamnă piețele financiare, nu m-am crezut niciodată numărul 1 sau cu nasul păsut vreodată sau alte chestii, întotdeauna trebuie să rămâi cu picioarele pe pământ, chiar dacă într-o perioadă poate ești mai sus sau într-o perioadă ești mai jos, întotdeauna trebuie să ai un echilibru, ok? Dar îți mulțumesc pentru comentariu bun. Bun. Solana crezi că va trece de 120? Da, cred că se va face mai sus cu timpul, numai că momentan nu și-a găsit bottom-ul Solana, dacă mă întreb pe mine. Cred că se va face mai jos inițial, iar ETH versus Solana arată rău. Deci da, dacă ai prea multă Solana și ai prea puțină ETH, hai să ne uităm cum arată graficul, ca să vezi, ok? La ce mă uit aici și de ce. Imediat facem așa și ne uităm Sol ETH și vă arăt și vouă Sol ETH, Solana Ethereum, sper că se vede, da? Bun, Solana Ethereum cam așa arată. Ești la o regiune de bounce critică aici pentru Solana. E posibil să aibă performanță pe termen scurt, dar e sub media mobilă de 200 pe weekly, se poate vedea aici și ești la o zonă de suport, da. Dar uite cât a picat din range-ul ăsta. Vă ziceam de aici, red flag îmi pică 0.05, iar sellerii în continuare sunt în control. Termen scurt, ai putea să vezi un bounce aici de la Solana ETH, dar ulterior targetul e aici. Ok, undeva la 0.016. Deci până când ne atinge regiunea asta, nu cred că vom avea un reset real în ceea ce înseamnă Solana aici. Asta înseamnă că e foarte posibil ETH să-ți urce, în timp ce Solana să aibă în continuare o performanță mai slabă, ok? Și în momentul când această paritate ți ajunge în range-ul ăsta, din nou să ai un switch între Solana și ETH, ok? La nivel de performanțe. Pentru că Solana a făcut aici un dublu subsol epic în 2022 și uite, ți-a pus un all-time high versus Ethereum aici, ok? Și graficul ăsta seamănă foarte mult Bitcoin versus ETH. BTC ETH. Bitcoin versus Ethereum. Imediat să vedem ETH BTC invers. Îți arată foarte similar cu regiunile astea de aici, ok? În care ăsta a făcut all-time high, apoi a venit în range-ul ăsta și apoi a picat înapoi spre regiunea asta de aici și acum stagnează. Apropo de ETH BTC, cred că putem vedea un bottom luna asta pe ETH BTC undeva pe aici. Okay. Undeva prin range-ul ăsta, undeva la 0.025. Momentan, în continuare, mult mai slab aici. Okay? Mult mai slab ETH și BTC, cel puțin pe termen scurt. Dar cred că până la final de mai, cred că putem vedea un bottom undeva aici. Pe durata verii, ETH și BTC se întoarcă în range-urile astea superioare. Okay.
Bun, alte întrebări. Zic că din nou multe altcoin probabil vor avea performanțe bune, cele care vor rezista pentru momentul de utility altcoin season, care va veni acea zonă de utility altcoin season, nu va veni pentru toată piața în niciun caz, având în vedere trecutul, plus că mulți în continuare vor fi sceptici în momentul când unele altcoin-uri vor urca, deci nu cred că va mai fi același scenariu unde am văzut 2021 și 2017, dar cred că urcările pentru altcoin-urile relevante vor fi mult mai mari față de 2021-2017, dar vor fi câteva și o să vedeți multe care se vor duce la capitalizări destul de mari. Deci trebuie să alegi foarte bine de data asta față de cazurile precedente în care alegeai orice și creșteau. Trebuie să ai o îmbinare așa, într-un meme utility, între zona de tokenizare. Am și pe patron exact la ce mă uit la nivel de altcoin-uri, dar v-am și zis și aici la ce mă uit. Okay? Unul dintre altcoin-uri care ar putea performa foarte bine, sigur, este Hyperliquid, pentru că are toate șansele. Hyperliquid pune tot on-chain-ul, pune toate aceste burse on-chain. Ați văzut odată ce a crescut petrolul și a avut o urcare destul de mare, era primul la nivel de volume, 2-3 miliarde, peste Bitcoin, peste ETH, peste astea. Deci clar că ăsta va sta foarte bine, plus că va face, am văzut acum că Hyperliquid face acele burse de pariuri, similar cum ai pe Polymarket. Deci, din nou, ăsta probabil o să performeze bine, pentru că oricum a stat foarte bine pe regiunea de bear. Plus și Asteru și altele, Ondo, pe zona de tokenizare, multe vor sta bine pe o regiune de bull. Numai că trebuie să ne tărâm până acolo, până în momentul ăla, când ai urcările și să fii poziționat și bine și echilibrat. Că ați văzut, mulți dintre voi în cazurile precedente n-aveți nici Bitcoin, nici ETH, nici Solana, nu știu, nici BNB, nici alea și ați luat numai mici, altcoin mici și ați băgat tot în altcoin mici. Nu mai faceți greșelile astea, ok? Mai ales dacă aveți un risc, zicem, mai mic sau median, încercați să echilibrați cât de mult portofoliu după placul riscului vostru și apoi o să vedeți cât de frumoase sunt piețele financiare față de cazurile precedente în care a avut volatilitate mare, adică și pe altcoin a fost pe plus, numai că nu ai mai vrut să marchezi profit, ai zis că se duce mai sus și multe alte lucruri și n-ai avut un echilibru în zona de portofoliu care poate să te țină pe o perioadă mai stabilă, să vină o perioadă mai stabilă, chiar dacă ea poate este de lateral, să te țină pentru a putea prinde din nou valul de urcări, care e inevitabil dacă mă întreb pe mine și la nivel de cripto. Cripto nu e mort în niciun caz. Bun. Când a fost vreodată top în mai? A mai fost. Când am vândut eu 70% din portofoliu în 2021 în mai, a fost un top destul de mare. Eu aș zice că la oricum a fost topul, chiar dacă ai mai avut niște mișcări la final de 2021, chiar mi se pare că maiul ăla a fost cel care pentru mine rămâne topul real pentru ciclul respectiv, mai 2021. Okay. Și atunci a venit o mare corecție undeva spre final de mai și ne-a mai revenit pe durata verii, a mai făcut încă un top ETH și Bitcoin și apoi a avut un bear market destul de mare până în 2023. Bun. Ce părere ai de ENA? Văd că are ceva volum astăzi. Da, ENA în continuare ENA probabil va performa decent, mai ales într-o zonă de bull, deoarece are fiuri destul de mari în momentul în care piața este bullish, ok? Momentan piața un pic își revine și asta vezi că își revine și flow-urile în ceea ce înseamnă Ethena. Nu cred că va muri Ethena. Cred că va rămâne și rămâne relevantă pentru un portofoliu al meu. Ethena e în categoria de relevanță, dar nu pentru un portofoliu de bază, adică să pui, nu știu, 10-15% în Ethena. Nu, mai repede pentru un portofoliu de risc. Bun. Mai departe, Solana crezi că va trece de 120? Da, cred că va trece și de $500 Solana, dar probabil va dura câțiva ani de zile până când se va întâmpla asta. În niciun caz de vreme. Hai să vedem ce să mai zic ăștia pe aici. Israeli Media says military says Hezbollah redown force commander was killed. Ok, au omorât ăștia de la Hezbollah. Nu e o confirmare momentan. On Trump talking to cabinet about legal status for migrants. Ok, nimic relevant aici. Da, nu văd. Mai mă uit un pic să văd dacă e ceva. Într-o oră știu că începe și meciul. US is leading in space by too much, zice Trump. Știți că una dintre ideile mele era că Trump se va duce în spațiu și acum îmi pare că ai văzut că a glumit la un moment dat că s-ar duce cu Elon în spațiu.
Bun, nimic aici. Yes, Iran deal odd jump. Da, probabil vor face deal, nu știu dacă trece de iunie, vom vedea. Oricum e, l-a ținut prea mult. Trump urmează următoarea criză, care următoarea criză desigur va fi cea cu NATO și cu Uniunea Europeană. O să vedeți, după ce se întâlnește cu Xi Jinping, după cum s-a întâlnit și cu Putin, o să vedeți că din nou va începe o nouă criză, de data asta între Trump și NATO, ceea ce, de fapt acolo a vrut să lovească și el, a fost nemulțumit că nu i-au dat Groenlanda și o să continue, o să zică că este din NATO, Rute o să zică că ok, hai că-ți dăm, ori mai zic că o să întoarce NATO, iar că pleacă, a văzut că retrage trupe acum din Germania, deja ușor schimbă macazul pe conflictul Iran, conflictul probabil care va fi între Statele Unite și Uniunea Europeană, deoarece dacă stai să te gândești, Uniunea Europeană ar putea fi un candidat foarte important contra Statelor Unite dacă s-ar uni. Adică dacă Europa s-ar uni, ar fi foarte rău. Dacă ai avea din nou Marea Britanie, dacă ai avea din nou toate țările europene, poate ai mai avea o adiție Turcia, ați văzut că Erdogan bagă taxe zero acum, ai putea face o coaliție destul de mare pentru a putea să te lupți cu China și cu Statele Unite și cu Rusia pe de altă parte. Deci un pic știe că de fapt ăsta e joc cu Trump la nivel geopolitic pentru următorii 20 de ani. Okay? Și de asta au luat o razna semiconductorii, ce zici, continuă creșterea, da, ești într-un bull market. Ești într-un bull market mare pe acțiuni și pe semiconductori în general și hai să ne uităm aici să vedem cum arată bursa. V-am zis, intrați pe danielniță.ro, aveți aici cam tot ce aveți nevoie, iar acest website o să crească, acest dashboard o să crească, aveți și știrile în timp real, le vom lua un pic la rând să vedem ce se întâmplă aici, dar dacă ne uităm la market cap 0,7, mă uitam ieri pe analiza de patron, volumele nu-mi plăceau ieri, pare că astăzi au revenit destul de bine. Ieri aveai urcare și volumele în scădere, astăzi ai urcare și volumele în urcare. Ok, sperăm să o menținem așa, cu toate că eu cred că până la final de săptămână, adică vineri, vom vedea o corecție și pe bursă, dar și pe cripto, probabil undeva spre vineri, unde vin datele financiare pe șomaj și vom discuta despre ele imediat. Acum market cap-ul 2% pe urcare, dominanța BTC-ului corectează 0,46, asta era și ideea, când Bitcoin urcă peste 80.000 și merge spre 200 moving average, e foarte posibil ca dominanța să pice și să ai și un range de câteva săptămâni pentru altcoin-uri pe urcări. Dominanța ETH-ului stă slab, minus 1,16, înseamnă că celelalte altcoin-uri stau mai bine decât ETH aici și decât Bitcoin și asta se poate observa, da? Bitcoin 0,24%, Ethereum minus 0,46 pe 24 de ore, BNB-ul 3%, urcare Solana 3% aici, ok? Da un pic, Cardano urcă și ea undeva la 2,85. Suntem în zona neutră, în continuare mențin ideea din martie că vom urca în regiunea asta de hype, în regiunea de grid, aici unde au fost și acțiunile. Momentan cripto n-a mai fost în grid de multe luni de zile, 6-7 luni de zile aici, dar cred că vom urca în range-ul ăsta în perioada viitoare, probabil în următoarele 2 săptămâni. Cred că acest raliu nu s-a terminat, dar o corecție intermediară probabil săptămâna asta vom vedea, ok? Până când din nou vom mai vedea o urcare, despre care, desigur, vom discuta imediat când mergem pe grafici. Bun, deci asta pe zona de cripto. Pe acțiuni se poate vedea aici S&P 500-le, wow, a atins 7344 deja, asta era targetul din update-ul de luni, dacă intrați aici la regiunea de update îl puteți vedea. Acest S&P 500-le 7344 ar mai putea avea 7400, dar din nou vine într-o regiune de rezistență. Unde sunt cei care ziceau că S&P-ul se duce în bear market? Din nou, cred că e a 5-a oară, urci și vin de fiecare dată când pică, mamă ce urât arată S&P-ul și bam, V-shape, shortează, lichidează în continuare. Okay? Aici. Dacă ne uităm la Nasdaq 1.66, bull market foarte mare, pentru că chiar e unul momentan pe care poți să-l susții în continuare o perioadă, ai mulți shorts, ai semiconductorii care rup, ai toate aceste companii care cheltuiesc foarte mulți bani pe inteligență artificială, poți susține, n-a venit IPO-ul de la SpaceX, ăla ar putea să dea un val de top pe piețe, dar mai e până când se listează, eu știu, august, septembrie, vedem când îl va lista ulterior. Indicele BED nu ține cont aici de ce se întâmplă pe piața românească, 28.856 pentru indicele BED urcare astăzi 1.13, o să intrăm și pe acțiuni individuale și o să vedem și indicele BED cum arată. Volatilitatea în scădere, deci nimic aici la volatilitate e la 17 până când urcă măcar peste 30-35, nu ești într-o regiune să cumperi dip-ul, în niciun caz pe acțiuni. TLT-ul 0.81. Da, deci avem și futures-ul aici pe care dacă se închide bursa se va închide undeva la ora 11, după ai o oră pauză și apoi vezi futures-ul aici, da,
cum se tranzacționează, da, după ce se închid piețele. Bun, o să intrăm individual, să vedem, ziceam de unemployment rate că va fi undeva așteptat la 4,4, îl puteți găsi în secțiunea de calendar, dacă mergeți la secțiunea de calendar. Aici, dar vă zic eu, 4,4 este așteptat și vreo 50-70 de mii de locuri de muncă adăugate în economia americană. Dacă e să privim istoric, data trecută ai avut 178.000 de la minus 92.000, e foarte posibil acum din nou NFP-ul să vină revizuit și să vină negativ aici. Okay? Și asta posibil să vină tot așa la 4,3 aici pentru șomaj, dar cred că ceva se va întâmpla vineri de va da o corecție pe piață. Suntem în zona de grid pe acțiuni 67. Cumva îți dau un preview pentru ce ar urma și pe zona de criptomonede. Hai să mergem individual pe zona de cripto și apoi și pe zona de acțiuni aici. Dacă vă place live-ul, desigur, îl puteți pompa în algoritm prin butonul de like și a da share a acestui live. Nu știu pe unde mai sunteți voi prezenți. Bun, Pengu vedem corectează astăzi, cu toate că a avut o urcare destul de bună, acum ați ia minus 6% aici. Totuși, dacă ar menține un cent, ar fi un început destul de bun. Tonul aici 2,41 în continuare nu stă rău la 2,41, dar la nivel de bull trebuie să rea măcar $4-5 ca să vorbești de bull. BNB în continuare acum a stat stabil și stă în continuare stabil. Solana în continuare slabă atât timp cât e sub 100, e zonă bearish. Arbitrum atât timp cât ține 10 cenți ar putea tinde spre 20, poate chiar 30 de cenți în perioada viitoare. Tau foarte bun, foarte bun aici Tau. Etena așa un pic pe verde, dar departe, adică departe de așteptările în ceea ce privesc aceste altcoin-uri la nivel de performanță. SUI din nou testase $1 și acum stă undeva pe la 0,98. Link-ul la 10 trebuie să găsească un 10 suport ca să poți să găsești ceva bullish aici. E o reacție bună, o reacție pe care o văceam data trecută că e foarte natural să o avem aici în ceea ce înseamnă Bitcoin, dar și altcoin-urile în general, dar pare că trendul e un pic obosit aici, cel puțin pe termen scurt, și o corecție ar putea urma până vineri, dar mergem imediat și vedem anumite zone, ok? De asta am și shortat un pic Bitcoin pe la 82.000 și ceva, dar din nou țineți cont că este un scalp, nu o să țin poziția deschisă prea mult. Bun, deci asta, pe 7 zile, hai să ne uităm un pic cum arată. Tonul performează bine, Dash, Tao, Pengu 13%, binișor, Link-ul 9%, Render-ul aici în continuare, care am încredere în el, Render 15%, binișor. Ondo îl vedem undeva la 0,32. Ondo în continuare cred că va avea o performanță bună pe următoarea zonă de urcare. La fel și Morpho, dar e prea sus pentru mine personal, dacă se duce sub 1, da, dar Morpho e interesant. Asterul, deja am o poziție mică în Aster aici, 0,60. Eu cred că am media pe la 1 în momentul ăsta și n-am mai acumulat Aster. Rămân cu poziția respectivă, dacă se duce mai jos vom mai vedea. Dar astea noi ar putea avea o tracțiune pe zona de utility. Bun, Luna clasic urcă și cam atât pe 30 de zile cum arată situația. Pe 30 de zile Pengu performanță de 66% decentă și rămân în continuare în poziția de Pengu. Cred că ăsta va avea o performanță decentă, are parteneriate, moneda e destul de ok, destul de bine pe zona asta de social media value combinat cu cripto, ceea ce îmi place în continuare. Tonul, ETH a avut 10%, Bitcoin 17%, în continuare Bitcoin performează mai bine decât ETH aici, dar cred că asta se va schimba pe durata verii și mențin. ETH probabil va performa mai bine decât Bitcoin pe durata verii. Avele și cu DeFi în continuare slăbuț aici, undeva la 93, a media pe la 80 în ceea ce înseamnă AAVE, sub 80 poate mai adaug, dar ce cred că AAVE va rămâne relevant, iar Etena, prosebire de AAVE un plus 40%, dar și capitalizare diferită, adică nu pot să compar, plus că AAVE s-a ținut mult mai bine decât Etena. Aici de asta AAVE în portofoliu de bază și Etena e pe risc în ceea ce mă privește personal. Bun, hai să mergem și pe acțiuni, să vedem. De fapt ai un top 200, vedem ce se întâmplă și aici în top 200, dacă e ceva real de vorbit. Bun, în top 200 Farcoin-ul n-a murit, îl vedem aici la plus 10%, deci aceste meme-uri în continuare n-au murit, multe dintre ele mai au oarecare relevanță, dar nu toate. Dogweave din nou urcă, Arweave-ul urcă aici și mai am ceva Arweave din trecut, chiar dacă am vândut și o parte bună din el, 2,54. ZK în continuare am încredere că dacă ceva pe Layer 2 performează o să fie acest ZK. PIS-ul nu îl dau mort în niciun caz nici pe ăsta, undeva la 0,051, rămâne în zona de utility și ZK și PIS pentru mine personal.
aici ca două proiecte cât de cât solide pe zona de risc utility. Bun, altceva, Injective-ul, Monad-ul, care ziceam că și ăsta e în vizorul meu pentru acumulare. Da, deci Monad, Ondo le am în vizor pentru acumulare, ZK și PITH am deja, iar Tao mai e pe o acumulare. Ce o să fac? Probabil săptămâna asta o să fac update la portofoliu de cripto de bază și o să vând fie o bucățică din Solana, fie o bucățică din Solana combinată cu o bucățică din ETH, deoarece am 40% în portofoliu ca și pondere ETH și mi se pare prea mult pentru ce vreau pe viitor și ar fi ok dacă rămâne la 35%. Okay? Pondere și poate mai vând și un 2% din Solana și atunci fac un 7% cash din care pot acumula Ondo, pot acumula Tao, pot acumula Hyperliquid, că pe astea aș vrea să le bag într-un portofoliu de bază. Okay? Și mai probabil asta e mutarea pe care vreau să o fac pe perioada viitoare. O să reduc un pic pentru că poziția mea de cash undeva pe la 10% e mică. Nu vreau să-mi dau cash-ul acum pentru acele altcoin-uri ale adăuga, ci o să vând un pic din ETH și posibil Solana. De ce Solana? V-am zis, nu arată extraordinar, a performat foarte bine și poate dacă e prea mult în portofoliu, poate o să vând ceva din ea. Bun, dar asta nu înseamnă că n-am încredere în Solana pe termen lung. V-am zis, dacă s-ar întoarce Solana sub 50 aș acumula, deoarece cred că se va duce și la 500 în viitor. Trump asked about time frame on Iran, says 1 week. Ok, deci o săptămână. Trump optimistic about framework with Iran. Aici, ok. Treasury receives 19 miliarde offers to buy back. Ok, mama. Da, bun. Deci o săptămână. Deci ne mai prelungește Trump încă o săptămână. Șoc și groază, cine se aștepta? Oare cine se aștepta? Bun. Vă pun aici și pulsul pieței, varianta premium pe care o puteți accesa, cea de săptămâna trecută pe care o puteți accesa acum numai dacă dați follow paginii din Patreon. Imediat vă arăt și vă pun și link-ul aici. Analizele sunt foarte profesioniste, sunt făcute de mine personal, adică nu e cineva care mi le scrie în niciun caz. Ceea ce mă ajută, desigur, este inteligența artificială pentru, nu știu, structură, greșelile de ortografie, ca să arate mai bine. Cu toate că în viitor e mai bine să faci și greșeli de ortografie, ca așa arăți că ești uman în viitorul nu foarte îndepărtat. Bun, imediat vă pun pe chat aici. Dacă ați dat deja follow la Patreon, puteți vedea deja varianta 12. Ok, varianta 12 o puteți vedea aici, dar imediat vă pun pe chat. Bun. Nu uitați că aveți toate linkurile de care aveți nevoie aici și trecem imediat la acțiuni. Aveți sigur Patreon-ul, aveți reducere 50%, cod ADIO Jerome, deci ăsta e codul, ADIO Jerome, a plecat. Puteți vedea teza mea pentru 2026-2021, o analiză destul de profesionistă aici la proiectele pe care mă uit pentru această perioadă. Aveți Bybit EU, $25 gratis prin acest link. BitGet pentru tranzacționare taxa $20 prin acest link, VPN 72% prin linkul ăsta, investiții în acțiuni și ETF-uri prin eToro, aveți portofele Ledger, Trezor, toate le găsiți aici. Instagram-ul dați-mi follow deoarece sunt foarte activ și acolo și pe TikTok am crescut destul de mult, putem să-mi dați follow și pe TikTok și desigur pe X unde postez destul de des. Desigur un like dacă vă place acest live, l-aș aprecia deoarece în fiecare săptămână îmi place să discut aici cu voi ore și ore la rând. Bun, hai să ne întoarcem. Și acum, dacă tot ne întoarcem, mergem pe regiunea de acțiuni. Da? Deci mergem pe acțiuni să vedem ce se întâmplă aici, vedem ce mai zice Trump între timp. Bun. Ok. Hai să vedem pe acțiuni. Wow, astăzi Nvidia a urcat 4,73%, wow, nu știu câte miliarde a urcat, cred că a urcat cel puțin capitalizarea ETH pe astăzi, cel puțin ea e peste 5 trilioane, din nou, dacă putem vedea aici la nivel, da, 5 trilioane, deci 5 trilioane, incredibil, dar adevărat. Bun, putem să vedem Nvidia care urcă foarte bine, putem să vedem Apple aici, la fel, 287, bull market major pentru acțiuni, Google 207, Amazon 137, Tesla 256. Care-i play-ul cu Tesla? Tesla cred că va avea de suferit după ce se va lista SpaceX-ul. Deci, după ce se va lista SpaceX-ul, vedem pe unde e Tesla, e posibil să vând în poziția luată la 150 pe Tesla. Portofoliul de acțiuni îl găsiți și pe la Patreon, total, exact.
tot ce tranzacționezi găsiți și acolo, ok? De fiecare dată, fie ce tranzacționezi pe long short, fie ce tranzacționezi pe a cumpăra și a vinde în timp real. Bun, și toate rezultatele din 2022-2023 până în prezent, ok, anual. Bun, dacă ne uităm aici, semiconductorii și software-ul a revenit puternic, Oracle 192, că cred că poate să mai ducă un pic. PLTR-ul vă ziceam de atunci short bias pe el. În continuare cred că se va duce mai jos aici, ok. Cisco un pic corectează, IBM-ul la fel. O să ai nevoie în continuare de software aici, chiar și cu inteligența artificială, dar poate mai puțin, nu știu, la nivel de a te înfige într-o bază de date, nu știu, CRM, Salesforce, Adobe, IBM, toate astea vor fi folosite de inteligența artificială. Deci ar mai putea să ai cât de cât un use case, chiar dacă poate zici că le înlocuiește. Nu va fi un proces atât de ușor, dar n-aș paria pe termen lung pe aceste acțiuni de software prea agresive, ok? Nu știu, cum ar fi IBM mai ales sau Accenture, cum ar fi Accenture, nu prea. Ok? PLTR-ul da, PLTR-ul e mai diferit. Inteligența artificială nu poate să facă ce face PLTR și ăsta va rămâne super relevant la nivel de, nu știu, spionaj, armament, în colaborarea cu instituțiile statului american, Peter Thiel acolo, deci ăsta va rămâne. Dar sub 100 ar putea să fie interesant de acum la long term. Peste 100 nu prea. Oracle va rămâne și el cât de cât relevant aici. Oracle am și lucrat la Oracle, apropo, o perioadă de timp în România în trecut. Da, deci Oracle probabil va rămâne într-un fel și va evolua. Dar dacă ne uităm aici, uite, AMD-ul 17%, vai, Intel-ul, parcă în Intel luase Trump, nu? Guvernul american băgase ceva bani și AMD-ul la fel. Mare bull market aici. Clar că dacă ești băgat în astea, de exemplu eu dețin Nvidia de foarte de jos, dacă țineți bine minte, am și vândut o parte, o să mă uit la portofoliul de acțiuni să văd dacă mai pot să vând. Am deja 40% în cash în momentul de față și aș mai vrea să vând, v-am zis. O să mă uit și o să-l analizez în zilele viitoare, să văd dacă mai vând ceva. Bun, Amazon în continuare, aici e posibil să încep un DCA cu o sumă mică inițial pe Amazon. Cred că dintre toate astea Amazonul, chiar dacă intri într-un mini bear, va performa decent aici pe termen lung. Cred că îl văd la un moment dat, 500 în primă fază și 1000 pentru Amazon când va da rezultatele, mai ales pe investițiile pe care le-a făcut în inteligența artificială. JP Morgan, băncile cât de cât decent, iar energia desigur la pământ aici, după cum se poate vedea. Da, pentru că ești aproape de deal, cel mai aproape de deal, așa a zis Trump, cel mai aproape de deal. Și desigur, din nou, ați văzut, pump, dump. Foarte bine de shortatele astea de fiecare dată. Pare că a fost o pâine de mâncare și de data asta în ceea ce privește shortatul energiei când s-a inflamat și shortatul petrolului. Și de data asta pare că n-a fost diferit aici și putem vedea că US Oil e minus 6,95, chiar a fost și mai rău de atât. O să ne uităm și individual, vedem dacă mai se poate shorta o dată. Cine știe? Că aici vedem imediat zonele care ar fi relevante. Bun, deci așa arată bursa. Vedem pe 7 zile cum arată bursa aici. Pe 7 zile binișor putem să vedem că Amazonul conduce 4,48, Tesla 4,6, Nvidia dintre astea mai mari, Apple-ul 2,93 binișor, Google-ul 3,95, dar clar că Micronul aici a revenit, a revenit cu un pump de 27% și AMD-ul. De ce? S-au shortat astea rău. Ziceam câte lichidări sunt acum. Multe lichidări, dar se poate vedea ce nu performează. PLTR-ul aici, pe care ziceam că sunt short bias pe el, performanță foarte proastă, undeva la 133, dar ăsta a performat oricum înaintea tuturor, deci nu pot să fiu foarte supărat pe PLTR, având în vedere ce performanțe mi-a adus în portofoliu. IBM-ul 3,84 și Accenture aici la fel. Pe 30 de zile mai luăm o gură de apă. Pe 30 de zile, verde, în afară de PLTR, care, uite, e și el pe roșu. Aici v-am zis, dacă vreți să shortați, să o luați individual la nivel de shortat. Netflix-ul a stat foarte slab, undeva la minus 11, aici destul de rău. Partea de energie a stat destul de rău. Uite cât a pus Google aici pe 30 de zile. Vai de capul meu! Deci a pus 32% Google. Deci Google, care oricum avea câteva trilioane în capitalizare, a pus 32% pe ultimele 30 de zile. Băi, demență totală. Amazonul 30%, Microsoft 10%. Incredibil, dar adevărat. Mare bull market pe bursă și nu cred că se oprește neapărat, v-am zis.
la macro 8.000, 10.000, acolo e zona care mi se pare cât de relevant. Cătălin, bine ai venit în regiunea de Patreon. Vă reamintesc că aveți 50% reducere, cod ADIO, Jerome, ADIO. Bun, deci asta și pe zona de acțiuni, foarte bine. Dacă aveți investiții pe acțiuni, nu faceți FOMO în momentul de față. Dacă aveți investiții bune și sunt profitabile, încercați să retrageți o parte din ele, măcar investiția inițială și cu ceva profit, și restul, pe corecții pe care ați văzut că vin de fiecare dată, puteți acumula ce vreți să țineți pe termen lung. Nu merită cumpărat S&P 500 acum, nu merită cumpărat acești index funds în momentul de față, doar ce sunt foarte sus, ai nevoie de o corecție mai mare, mai bine ții banii pe margine decât să investești acum toți. Poți să începi cu o mică parte, da? Din punctul meu de vedere, nu ca sfat financiar, nu este o perioadă în care vrei să te gândești la investiții acum, în momentul ăsta, dacă n-ai făcut până acum, deoarece poate să te prindă într-o regiune de top și din nou să te panichezi, să faci alte greșeli. Poți să începi cu o poziție, așa aș lua, dacă vrei acțiuni individuale, începi cu o poziție mai stabilă, cum ar fi un Amazon, ușor, ok, și începi să construiești poziția respectivă. Pe indici, nu știu, sunt foarte sus, ce Nasdaq, ce S&P, sunt foarte sus în momentul de față. Mai bine te uiți, nu știu, la zona de cripto, de exemplu ETH, care ar putea fi într-o zonă cât de cât mai decent, ok, la nivel de acumulare, și începi și acolo o poziție mai micuță, adică ia ușor dacă vrei să-ți construiești un portofoliu de acum, mai ales pe acțiuni, deoarece lucrurile sunt foarte, foarte sus. Acum, dacă îți vine o corecție bună în următoarele luni, atunci da, poți să începi un pic mai bine, dar vrei o corecție, nu știu, măcar de 15%, de exemplu, nu știu, pe Google, dacă vrei să-ți iei, sau nu știu, pe altele, vrei o corecție, pe PLTR vrei sub $100, vrei niște corecții, cum au fost la tarife, cum a fost la războiul din Iran, cum au fost la mai multe, pe alea le vrei ca din nou ușor să-ți construiești poziții în acțiuni, nu acum. Bun. Ziceam de calendarul economic, îl puteți găsi aici, da? Deci calendarul economic, am zis, unemployment rate-ul 4,3 este așteptat și NFP-ul la 60.000 în prognoză, după cum se poate vedea. Aici am avut job openings care au fost cât de cât decente, ISM Services PMI care și ăsta a fost decent, economia duduie, cum vrei să-i zici, adică arată bine, okay? Arată destul de bine. La raportări financiare, nu știu dacă avem ceva relevant, ne uităm imediat. Uite, Palantirul, cred că a dat ieri, nu? Aici cred, da, a dat Palantirul rezultatele, trebuie să vedem cât, și acum nu știu dacă o să mai fie ceva. Astăzi suntem în 6, nu? Hai să vedem pe 6 miercuri ce avem azi. Walt Disney, Uber, avem cât de cât interesant, Marriott, MetLife, are o companie destul de mare, dar nimic extraordinar. Mâine, nu știu dacă era ceva. Dar ați văzut că toate aceste companii mari au dat rezultate foarte bune. Cum ar fi săptămâna trecută, ați văzut, Apple a dat foarte bine, au dat foarte bine și celelalte mari de tehnologie. Meta a dat ok, dar a corectat cât de cât, chiar dacă a raportat cât de cât bine, dar raportările financiare sunt bune. Asta în niciun caz nu te duce într-o idee de recesiune acum, ci te duce într-o idee că probabil lucrurile vor mai continua și nu știi cât de sus se pot duce pe termen scurt, până când bula se poate cumva inflama atât de tare încât se poate sparge. Bun, 90% din comunitate este în altcoin-uri, dar rar am auzit discuții despre proiecte alți care au potențial, dar tot ce aud este ETH, BTC, Trump. Nu, am discutat despre proiecte care au utilitate, ți le-am zis și mai devreme. Nu știu dacă 90% din comunitate este doar în altcoin-uri, improbabil din ce văd eu, deoarece am avut în discuții cu oameni în trecut la nivel de analize de portofoliu și multe alte lucruri, cum arătau portofoliile lor, și nu este așa, adică aveau ETH, aveau și Bitcoin, aveau și altele, dar aveau desigur și altcoin-uri, dar există și avem de utilitate și le-am zis mai devreme la care mă uit. Nu știu dacă ai fost aici, de la Hyperliquid, de la Ondo, de la Tao, câteva pe care vreau să le adaug desigur în portofoliu momentan și restul pe care desigur le mai am. Solana
N-am o așteptare prea mare pentru că oricum mi-a făcut destul de mult profit de la $10 în 250-300 cât a fost. N-am o așteptare pe termen scurt la nivel de performanță, ci cred că va mai stagna o perioadă chiar mai lungă de timp decât poate te aștepta la nivel de Solana, dar ulterior cred că va avea o performanță. SUI, pe care deja l-am în portofoliu și am împărțit de la 0.7 și o mențin și poate aș vrea să mai adaug la ea. Și multe altele pe zona de utility mai sunt. Mai e și Etena pe zona de risc, mai e și ZK pe zona de risc și multe altele care nu vin acum în cap. Da? Am discutat despre ele. Zona de altcoin nu mi se pare moartă, e doar o triere a acestei zone de altcoin-uri, ceea ce e normal să se întâmple pentru că nu poți avea milioane de altcoin-uri care nu fac absolut nimic. 90 ceva dintre ele nu vor avea niciun fel de performanță în viitor, restul vor avea o performanță foarte bună, similar cum a avut și Nasdaq-ul și multe companii de tech din zona de Nasdaq, în momentul în care chiar ai o utilitate reală care vine din spate pentru el. Link-ul, pe care desigur l-am ratat, care la nivel de infrastructură nu prea poți fără Chainlink. Aveți mai multe AVE-le, care din nou foarte important BNB-ul, care e important Asterul, ar mai putea să... Am vorbit de N. Bun, mergem mai departe, vedem ce se mai întâmplă aici. European Commission is considering suspending methane emissions penalties during energy supply crisis. Ok, deci în Europa în continuare. 7350 S&P-ul. Ololololololo. Rupe ton. Da, a fost și mai sus ton. Până vine bull market-ul în cripto să fac miliardari în toate celelalte piețe financiare. S-a făcut și în cripto în trecut, în momentul când celelalte piețe financiare nu prea performau. Cumva e o reacție normală, nu? Să ai și o stagnare în zona de criptomonede și să mai facă și alții ceva bani. Dar da, uite, după cum vezi, inteligența artificială a furat foarte mult din zona asta de hype pe zona de cripto, ok? Dar da, cripto nu e mort și menține asta în niciun caz și va da în continuare performanțe foarte bune în viitor celor care vor rămâne pe planul echilibrat de investiții pe zona de cripto, dar după cum vedeți, e bine să ai în mai multe zone. E bull market în acțiuni? Trebuie să ai și ceva acțiuni. E bull market în cripto? Deții și ceva cripto. E bull market pe index funds, pe S&P și astea? Deții și ceva ETF-uri dacă ai nevoie. E bull market pe metale? Poate ai și o mică parte în metale. Nu vrei să diversifici totuși mai mult de 3 zone. Ai maxim 4. Nu vrei să diversifici chiar atât de mult, că pe urmă nu se mai simte oricum gain-urile alea. Ok. Bun. Bun, se vede pe cea că majoritatea au rămas în shitcoin-uri și n-au pivotat în acele alți relevante. Se întâmplă, se fac greșeli, inclusiv eu am făcut greșeli, inclusiv eu am făcut greșeli de analiză, inclusiv eu am făcut greșeli de poziționare în anumite altcoin-uri. Clar că mai m-a salvat faptul că am trecut prin ciclurile precedente și am avut un anumit echilibru în ceea ce înseamnă portofoliu și cum l-am gestionat. Mulți n-au făcut asta, nu înseamnă că dacă ai făcut greșeala aia e capă de lume. În niciun caz. Poți să-l redresezi dacă rămâi, durează o perioadă mai lungă de timp, ai învățat ceva din experiența respectivă, ai rămas ceva cu experiența aia și în final trebuie să faci mai bine, nu? Ca în orice chestie. Dai greș într-un business, faci altul, dai greș de 15 ori, 17 oră, reușești, nu? Dacă tot ții și analizezi ce ai făcut greșit și ce s-a întâmplat greșit. Toată lumea face greșeli în piețele financiare, numai cei de pe internet la care poate vă mai uitați așa, zic că nu fac greșeli niciodată și sunt perfecți. Nu există, ok? Chiar că ai experiență 10 ani, 15 ani, 20 de ani, uite la Burry, face greșeli, uite la Buffett, mai face greșeli, uite, nu există, ok? Important e să rămâi stabil, să vezi greșelile pe care le-ai făcut, poate nu mai repeți dintre greșelile respective și să te poziționezi mai bine pentru data viitoare. Piețele nu pleacă nicăieri. Ar mai fi și bull market și pe acțiuni și bear market pe acțiuni, și bull market pe cripto și bear market din nou pe cripto. Okay? Nu de asta e vorba, ci cum te poziționezi. La fel și la tranzacționare. Okay? Cu cât tranzacționezi mai mult, poate e mai prost pentru unii dintre voi. Cu cât tranzacționezi mai puțin, cu atât poate rezultatele sunt mai bune. Dar nu tranzacționez eu personal non-stop, imediat, intru în poziție, ies din poziție, intru în poziție, ies din poziții, și mai mult calitate, ok? Bun. Chiliz bubuială cu mondialele. Da, mereu crește Chiliz la mondiale, după cum s-a văzut. Bun. Mai departe, ce părere despre XRP? XRP am o super mică poziție pe care n-am vândut-o în XRP, chiar dacă a urcat foarte mult, dar vă ziceam că chiar că mie nu-mi place XRP, vă ziceam că o să facă all-time high. Și a făcut. Cât a durat 7 ani ca să facă all-time high, uite-te pe grafic. Deci din 2017, 18 la început, până în 2025 n-a mai făcut. Okay?
N-am mai făcut all-time high. Și a durat 7 ani. Na, uite. La ETH acum ai 2021, ai făcut deja all-time high în 2025, chiar dacă a fost unul mai slăbuț din punctul ăsta de vedere. Și o să mai faci mai multe all-time high-uri și la ETH și pe termen lung. Dar nimănui nu-i place când ceva merge în lateral și nu se mișcă, dar acolo trebuie să fii foarte atent când hype-ul dispare, când nimeni nu mai e interesat, când toată lumea se uită la acțiuni, când tu vrei să te uiți într-o altă direcție, cum Elon Musk de obicei să uită la monopol pe zonele în care nu e hype și nu s-a întâmplat nimic și vrea să pună monopol pe toată industria, așa și tu în momentul în care ceva performează foarte bine, dacă nu ești acolo, ok, și deja alea au urcat exponențial, trebuie să te uiți într-o altă direcție și trebuie să-ți faci un alt plan, ok? Bun, Daniel, acțiune Trump Media, nu cred că mare lucru din ceea ce face Trump va performa. Trump Media, OLFI-ul, nu pare, orice legat de Trump nu pare. Totul arată foarte bine, dar alt season când e? Alt season nu o să vină niciodată la modul cum a venit în trecut, ci o să vină pe zone individuale, adică nu o să vină pe toate, adică orice deții și arunci la darts urcă, dar o să vină pe anumite monede individuale din piața de criptomonede, cel mai probabil pe zona de utilitate și asta vrem, nu mai vrem oricum, eu personal nu mai vreau altcoin season extins, ci vreau altcoin season pe utility, pentru că ăla poate să dureze mai mult de 3 luni de zile, poate să dureze mai mult de 6 luni de zile, poate să dureze ani de zile, după cum se întâmplă în bursa americană, ok? De ce? Păi lichiditatea, dacă o disipezi din 15.000 de zone, nu mai știi unde să ducă. Lichiditatea trebuie să ducă în zona de utilitate și atunci nu o să mai ai aceste minus 98%. O să ai urcări stabile, pe termen mai îndelungat și atunci lucrurile o să fie mai boring, dar mai plăcute pentru investitor. Bun. ARB nu dă nimic, tot să rămână ARB, nu dă nimic, tot ARB, cred că ARB și el va face o performanță cât de cât decentă pe ARB. Singura știre era drama dintre ARB și AVE, că le-a blocat cele 70 de milioane și pare că nu le returnează. Nu știu, n-am văzut drama asta. Drama asta am scăpat-o cumva. Cumva am scăpat un pic această dramă. Bun, hai să ne întoarcem un pic să vedem dacă mai sunt ceva știri aici sau ceva lucruri de văzut. Deci ne-am uitat și la zona asta. Puteți intra pe danielță.ro. Aveți în fiecare luni, din nou în mod gratuit, puteți merge la secțiunea asta de update și puteți vedea versiunea free a acestui update, acestui weekly brief, care mi-a ceva să scriu în fiecare săptămână, dar îl scriu sincer cu plăcere, îl puteți vedea aici și puteți vedea rezultatele, desigur puteți pune și inteligența artificială să vedeți ce rezultate are acest update și dacă merită citit sau nu. Din punctul meu de vedere e unul destul de bun pentru a-ți face o idee ce se întâmplă cu piața și cu ce se întâmplă cu Bitcoin, cu aceste instrumente financiare, cu S&P-ul, cu aurul, cu petrolul, tot le puteți găsi aici în fiecare luni. În fiecare luni stau și le scriu din plăcere, ok? Și îl puteți găsi aici mereu în mod gratuit în fiecare luni. Dacă vreți varianta premium, v-am zis, vedeți cum arată în Patreon, dați follow la Patreon și puteți vedea cum arată acea variantă. Bun, dacă mergem înapoi la dashboard, hai să vedem ce se întâmplă pe știri și ce zice aici poate Sailor, dar și toată lumea ce vinde Sailor. Bun, piața muncii din SUA încetinește ușor, sectorul privat a adăugat 109.000 de locuri de muncă în aprilie, un pic sub ce era așteptat, ce-i drept, dar nu mi se pare o încetinire atât de mare, sincer. SUA și Iranul se apropie de un acord, o putem citi pe asta, să vedem cum arată aici, uite-l pe Trump care zice aici de Iran că dacă totul este bine vom semna deal-ul, dacă nu o să-i nenorocesc, da, fix asta zice. SUA și Iranul se apropie de un deal, Iranul acceptă un moratoriu asupra îmbogățirii uraniului, că asta a vrut Trump, SUA ridică sancțiune și deblochează miliarde de dolari din fondurile iraniene înghețate, ambele părți elimină restricțiile privind tranzitul prin strâmtoarea Hormuz, moratoriul nuclear ar urma să dureze, cum vă ziceam, între 12 și 15 ani, țineți cont că au avut asta și în trecut, adică nu e nimic nou. Nu e absolut nimic nou aici, au mai avut deal-uri de genul ăsta chiar și pe 30 de ani la un moment dat. Deci Trump nu face altceva decât să facă același deal pe care l-au făcut și ceilalți președinți în final. O să vedeți. Conflictul militar s-a oprit urmat de o perioadă de negociere de 30 de zile. Deja Trump a zis cam o săptămână. Donald Trump a transmis simultan un mesaj de către Teheran. Dacă Iranul nu acceptă acordul, bombardamentele vor începe. Trump a adăugat că în cazul unui acord Epic Fury se va încheia, ca așa a numit el Epic Fury, iar Hormuz se va redeschide. Wow!
Piața urmărește intens situația din Hormuz, una cele mai importante rute energetice globale. Da, știm asta. Deci da, nimic nou în ceea ce îl privește pe Trump, aceeași retorică. Momentan, iar Brent-ul putem să vedem aici pică. Dacă ne uităm la Brent, vă ziceam data trecută, dacă v-ați uitat la live, sau dacă sunteți în Patreon și ați citit update-ul de săptămâna trecută, vă ziceam că 108-110 ar putea să fie în continuare relevant aici pentru Brent de shortat. Se poate vedea din nou, a urcat undeva la 113 aici, în regiunea asta și pe urmă a corectat la 95. Vă mai ziceam ceva, dacă shortați range-urile astea, să închideți pozițiile rapid, ok? Doar ce puteți să vedeți că volatilitatea este mare. Asta s-a dus aici la 84, pe urmă s-a dus la 112, a mai fost aici undeva la 113, data e mare, da? Ăsta în continuare rămâne un range decent aici pentru a se încerca shorturi. Și vi-l delimitez în continuare, nu ca sfat financiar, dar din nou știți și voi, leverage cât mai mic și stopuri în ceea ce privește tranzacționarea, nu băgați casa, ok? Aveți un echilibru, ok? În ceea ce privește și tranzacționarea, că nu tot ce se zboară pe internet să mănâncă la nivel de tranzacționare, ok? Bun, dar dacă ne uităm aici, se poate vedea că da, în continuare într-un range bearish. Când acest conflict se va termina, și vorbim și despre asta, cum vor arăta piețele financiare, ok? Bun, asta probabil se va stabiliza, v-am zis sub 80, eu am zis că se va stabiliza undeva spre zona asta de 77 până în 70, aici cred că se va stabiliza odată ce se încheie conflictul, în range-ul ăsta. Acum, hai să vorbim un pic despre piețele financiare. Piețele financiare în momentul în care conflictul dintre Iran și Statele Unite se va termina cu un deal și sunt șanse mari în ceea ce mă privește pe mine la nivel de analiză că vom vedea asta până la final de iunie. Cum vor reacționa piețele? Ei bine, te-ai aștepta să reacționeze piețele bullish, bubuială, ceea ce s-ar putea întâmpla în primă fază. Totuși cred că o încetare a conflictului ar putea duce la o corecție. De ce? Ai văzut deja o urcare, ești deja în urcare. Dacă erai în corecție și deal-ul nu era semnat și să semnea deal-ul, atunci puteai să vezi un spike mare și o urcare continuă. Acum cred că în momentul când se va semna deal-ul vei avea un dump, chiar dacă poate inițial în primele ore vei vedea un pump, cred că se va soluționa cu dump, ok? Și pe piețele financiare clasice, dar și pe criptomonede. Vom vedea, probabil undeva la final de mai, început de iunie, până când se va întâlni Xi Jinping cu Trump, cred că vom semna un deal acolo, dar nu cred că va fi primit atât de bine de piețele financiare. Cu toate piețelor financiare le place partea asta de conflict, da? Cu toate că în trecut ai văzut în primele reacții ale pieței, ai văzut un dump, nu? Acum, după cum ai văzut, toată lumea se va aștepta că acest conflict se va opri și piețele vor urca și vor lua puț de long. Și desigur, market makerii foarte posibil să facă invers. Deci, încetarea războiului și deal-ul ar fi, din punctul meu de vedere, un scenariu în care piețele vor corecta, chiar dacă poate nu te-ai aștepta la asta. Bun. Cum reușesc și să păstrez dorința de a nu face câte un trade? Am învățat asta cu timpul, ok? Și m-am cunoscut pe mine personal și cum performez mai bine în ceea ce privește tranzacționarea, în ceea ce mă privește pe mine. Cu cât tranzacționez mai mult, cu atât rezultatele sunt mai slabe. Cu cât tranzacționez mai puțin și mai echilibrat și mai calitativ, cu atât rezultatele sunt mai bune, ok? Fiecare cu ale lui. Poate pentru unul e bine să tranzacționezi în fiecare zi, ceea ce istoric și dacă e average-ul, nu e bine. E mai bine să tranzacționezi mai puțin decât mai mult. Dar poate pentru unele persoane e mai bine să tranzacționeze non-stop. Cu toate că, statistica te-ar putea contrazice, ok? Mai bine calitativ, poate cu sume mai mari pe care poate ar trebui să ți le permiți, că dacă nu ți le permiți atunci e rău, cu o strategie clară de tranzacționare, nu să bagi 10.000 să te lichideze, că nu merge așa treaba, ok? Ai putea avea niște rezultate decente, nu știu, să scoți un 10, 20, 30, 50% anual în ceea ce înseamnă zona de tranzacționare, ceea ce se poate. Bun. La ce te-ai referit când ai zis VAT, când ziceai de energie currency? VAT-ul de energie, da? La asta mă refeream, la nivel de care ar fi acea monedă de schimb universal. La asta mă refeream. Bun, mai verificat și butonul de like dacă merge, like, mulțumesc, Smoke Black este aici cel mai mare fan, mereu este pe live-uri și apreciez. Bun,
Ce narative vezi să vină pentru prima dată? E foarte greu să mai vezi narative care vin pentru prima dată, pentru că majoritatea lucrurilor din zona de cripto, dacă stai să te gândești și infrastructura e deja acolo și am mai zis, nu mai avem nevoie de ceva extra. Narativa majoră acum sunt cele pe care le știm, dar ele trebuie să dea rezultat. Tokenizarea, una destul de mare, DeFi-ul destul de mare, prediction markets, care deja oricum le ai, polymarket și asta, da, ai și hype-ul care merge pe partea asta. Deja le ai mare parte din zona de infrastructură, numai că ele trebuie să devină realitate, ok? Trebuie să totul se ducă on-chain și atunci, da, ai o utilitate foarte mare, nu mai ai nevoie de narative. Sell de news la anunțarea deal-ului, șanse foarte mari de sell de news acolo. Bun, ce ziceai, mai revine un Ron Leo până vineri? Hai să ne uităm un pic, ok? Hai să ne uităm un pic aici. Deci ne uitam pe petrol. V-am zis pe petrol. Din nou, regiunea asta mi se pare extraordinară în continuare aici, peste 110 mai ales, la nivel de short. Ai avut, uite, câte oportunități. Țineți minte că din primele săptămâni vă ziceam că ăsta e range-ul. Da, de când a urcat aici, țineți minte că am ratat primul short, al doilea n-am mai ratat. Și am și făcut profitabilitatea. Ai 1, 2, 3. Ai mai avut aici 108, hai să zicem că poate 108 nu. 4, 5. Ai avut deja 5 zone în care puteai shorta aici Brent-ul, în regiunea asta. Mi se pare binișor, adică puteai să mănânci aici o pâine destul de bună pe petrol, da, în range-ul ăsta și e posibil în continuare să mai ai niște spike-uri aici pe petrol, dar după cum vezi, ești destul de aproape de o finalitate a conflictului mai repede decât orice. Bun, ziceam că mergem, uite, nu ne-am uitat pe bursa românească, vezi? Mergem pe bursa românească aici, imediat, mergem la Stoms, faceți cont pe danilință.ro și aveți și secțiunea de acțiuni, tot în mod gratuit și vă uitați la BVB aici, da? La BVB, care indicele BET este 1.13 pe urcare și se poate vedea că Romgazul ține în continuare destul de puternic acest index, undeva la 2,7, ai Digi-ul care azi performează un pic mai slab și ai Societatea Energetică Electrică ESA care e plus 9%. Aici binișor. Nuclear electrica și H2O hidroelectrica care și este un pic pe plus. Dacă te uiți la Euroron, 5,26, wow! 5,26. Cred că va da înapoi în momentul când se va desemna un prim-ministru. Cine va fi prim-ministru? Probabil din PSD. Nu probabil din PSD. Cine ar putea să fie din PSD rămâne de văzut. Da, real vorbind, cred că cineva din PSD o să fie. Desigur că AUR o să vină să-l desemneze pe Călin Georgescu, dai seama că nu o să accepte. Oricum nici AUR nu vrea ca Călin Georgescu să fie prim-ministru, președinte, am zis președinte, cred. Așa. Nici AUR. Cine înțelege politică, cine nu poate să mă înjure. Dar nici AUR nu vrea pe Călin Georgescu prim-ministru. Dacă înțelegeți de ce, bine. Dacă nu înțelegeți, nu mai stau să vă explic. V-am explicat în cazurile precedente. Similar cum v-am zis că Nicu Jordan nu-l vrea pe Bolojan prim-ministru. Din nou, cum să nu-l vrea? Îl vrea, sigur. Nu-l vrea. Ok, bun. Dar ar putea să se ducă AUR cu Călin Georgescu ca și această desemnare de prim-ministru, că știe că oricum nu-l pune, știi ce zic? Bun. Bun, mai departe. Cel mai important live de pe YouTube, mersi, apreciez. Pe tokenizare ce monede au pâine de mâncat? De H-Link, da, Ondo ar mai putea să fie relevant, inclusiv Solana ar putea lua părticică din zona aia. Dar dacă ne uităm la indicele BET, arată destul de bine. Acum intrăm imediat și pe Euroron. Hai să intrăm pe Euroron, dacă toți suntem aici și de ce nu? Euroron. Bun, ia să vedem cum arată. Ăsta e blocat, nu e ăsta Euroronul nostru. Îl aveam eu pe aici, prin regiunea asta de Forex, pe undeva. Imediat ne uităm, imediat. Bun, 5.26, uite-l aici, ok. Bun. S-a întors, deci a avut un spike în 5.29 și acum s-a întors în 5.26 aici. Asta miroase urât, dar țineți minte live-urile în care vă arătam acest grafic. Băi, e vreun șoc? Adică aveți vreun șoc că ăsta performează așa? Ca din 2007, de când e acest grafic, e din 2005, a avut aici un pullback de 3.6 până în 3, e în trend ascendent, se poate vedea, da? A venit 4.2, a venit 4.5 și acum urcă. Adică nu să zici că e vreun șoc aici, că wow, cum arată. Cred totuși că va da înapoi, poate să duce, nu știu, la un 5.5 în regiunile astea de aici, 5.5, cred că va da înapoi odată ce vom avea prim-ministru. Okay?
și situația va fi un pic mai echilibrată. Dar asta în niciun caz nu arată bine, ok? Și asta e mediul politic și din România în momentul de față ți arată. Clar că și BNR-ul are aici un cuvânt destul de mare de zis, deoarece poate să-l țină sub control dacă chiar vrea în range-ul ăsta. Deci asta cu Euroron cred că se va stabiliza ulterior, cred că se va întoarce undeva la 5-11. Aici din nou va stagna în zona asta odată ce o să avem un nou prim-ministru, posibil să mai dureze un pic prima să fie rejectată, vom vedea. Păi și de 4,47 și era 4,3. Da, nu mai țineți bani în RON. Căutați economiștii români care v-au zis să țineți bani în RON. Și, băi, ce s-a întâmplat? Că uite, să dizolvă Parlamentul, nu cred. Alegerile anticipate nu vrea PSD-ul, că dispare. Bun, mai departe. Rubio makes headlines at the White House. Breaking news. Ce zice, mă, Rubio? Ce zice Rubio? US crude futures settle la 95 pe baril. FBI charges 30 people in global insider trading scheme that made tons of millions in illegal profits. Ok. European Commission is considering suspending methane. Ok, da, nu văd că zice mare lucru. BlackRock is tokenizing everything. Da. Exact. Totul va fi tokenizat, iar reset-ul de acolo se va duce. E destul de clar. Bun. Nimic altceva momentan. Bun, lasă-ne bro cu cripto tău, că noi aici în rol luăm valută sus, că vine bull market-ul. Bun. Să trec acum din RON la euro-USD, nu. Așteaptă un pullback. Dar pe termen lung nu ține savings-urile în RON. Ok? Și punctul meu de vedere, n-am nimic cu România sau să destabilizez România. Pur și simplu tehnic pentru a te proteja. Poți să ții și în RON 10%, 20%, dar distribuie în euro, distribuie în USD, distribuie în francul elvețian și în RON. Okay? Distribuie în toate astea ca să ai cumva un echilibru. În momentul când RON-ul îți ia o cădere atât de mare și ai mult savings în RON, te afectează. Nu mai cumperi cât puteai să cumperi. Crezi că ar trebui ca Europa să-și bage nasul ca să putem să facem curat prin țară și poate să o punem înapoi pe picioare? Iar să se bage Europa... Europa ne-a ajutat destul de mult la nivel de infrastructură, cu bani, cu multe alte chestii, dar nu-ți poate dicta atât de mult politica externă și ce vrei să faci tu, pentru că mai e și tu aici anumiți oameni care ea mai decid. Acum, la nivel macro, dacă ar fi un impact asupra Uniunii Europene ce se întâmplă în România, atunci da, ar interveni ăia, cum au intervenit în cazul Greciei, de exemplu, și cum au intervenit până în alte zone, nu le mai zicem noi, le știți voi. Ok? Așa. Dar dacă nu au un impact mare, dacă România nu are un impact mare asupra Uniunii Europene, nu o să-ți termine că n-au ei timp de tine, ok, la nivelul ăsta. Clar că îți mai dă un telefon, mai vorbește cu tine, mai una alta, ok? Dar cam atât. Mai îl întreabă pe Nicu Șordan, auzi ce se întâmplă, pe cine pui? Ești în criză economică, dobânzile urcă, nu te mai împrumuți, nu mai faci. Ce plan ai, știi? Cum și pe Bolojan, la fel. Ce plan ai ca să readuci România pe linia de plutire? Asta da, să se implice direct, nu se implică decât în momentul în care ai un impact major asupra Uniunii. Ok. Bun. România fără Europa ar fi fost o Bosnia. Ceva de genul ăsta la nivel de dezvoltare. Adică destul de slab. Oricine zice că Europa nu ajută România, nu știe despre ce vorbește. Și probabil e prea mult bine. Probabil s-a învățat cu prea mult bine. Ok. Bun. Și desigur și Europa a luat înapoi anumite chestii, că nimeni nu-ți dă degeaba. Știi ce zic? Bun. Aur nu are majoritate să poată face ceva concret acum. Da, nu are majoritate și nici dacă ar fi anticipate, nu cred că ar lua mai mult de 35%. Eu îl văd Aur pe la 35% în momentul de față. Celelalte în continuare ar putea avea majoritate dacă s-ar uni. Aurul singur știe că nu poate, de asta are nevoie de o structură precum PSD sau alte partide pe lângă pentru a crea o majoritate ulterior.
Dar îți dă seama că AUR nu vrea să vină la guvernare acum. Bine, nici eu dacă aș fi într-un partid n-aș vrea să vin la guvernare acum după ce au furat ăștia 35 de ani. Întâi ai nevoie de un reset și apoi poate ai putea face ceva. Deoarece dacă vii acum, trebuie să sparg toate străgneție în cap. De asta l-am respectat pe Bolojan, că și-a luat responsabilitatea să fie prim-ministru într-un moment greu. Numai că n-a executat cum trebuie. Asta e problema, n-a executat cum trebuie. Ca așa cum zicea și ceva pe chat, vorbit e ușor. Da, bine, Bolojan a încercat, l-am respectat, am și zis asta, numai că a executat-o prost și asta s-a văzut ulterior. Bun. Păi dacă Constituția României zice că dacă respinge 2 nominalizări, păi da, dar nu înțelegi, nominalizările vor fi făcute de PSD, PNL și ăia. Ăia nu vor risca să nominalizeze a doua oară pe cineva care președintele va zice nu, pentru că vor fi anticipate pe urmă. Și la anticipate PSD-ul e ras de pe fața pământului, ok? Și nu, și dacă e ras de pe fața pământului, vor ieși la iveală toate lucrurile negative pe care le-au făcut până acum. Înțelegi? Asta nu cred. Anticipate dau șanse 10% să se întâmple anul ăsta. De Oclo ce ai spune, că am văzut că a sărit bine astăzi, poate ne uităm și vedem și analizăm Oclo, Oclo. Bun. Îți ține nivelul ăsta, sper că se vede, îți ține binișor nivelul ăsta de aici, ok, Oclo, s-a ținut bine undeva la 45, s-a urcat înapoi peste regiunea asta, totuși e sub media mobilă de 200 pe daily. Continuare un pic instabil, cred că pe termen scurt va testa măcar 88 și vom vedea de acolo. Grafice de genul ăsta de obicei îți duc un dublu top, adică nu m-a șocat să-l vedem chiar până aici încă o dată, înainte să facă mutarea de genul ăsta, ok, înapoi în range-urile astea. Ăsta a urcat foarte bine din 2024, a fost undeva și $5, s-a dus până la 193, adică urcare destul de mare. Totuși, cred că poate să încerce pe termen scurt ceva din ăsta, ulterior probabil se va duce undeva pe aici. Apropo de Robinhood, că eram bearish pe el, apropo, din nou și ăsta a corectat destul de drastic undeva până în 65, pe urmă a venit în 70 și acum posibil să facă ceva de genul ăsta și ăsta probabil va veni mai jos, ok? Bun, hai să ne întoarcem pe cripto, să facem o analiză un pic mai avansată aici, ok, pe criptomonezi. Bun, momentan ești la rezistență, după cum se poate vedea, asta era analizat data trecută, că e posibil să avem un retest aici, și au fost atât de slabi încât nici nu mi-au dat șansa să dau un long din range-ul ăsta de aici, dar cumva mutarea e acolo, după cum se poate vedea, e testat 82.632 range-ul ăsta de aici și de aici am și shortat, ok, aici. 82.003. Ăsta e shortul pe care l-am și o să-l închid cel mai probabil când vom pica sub 81.000, rămâne de văzut unde, dacă nu stop loss-ul e pe la 84. Bun, aici. Dar dacă ne uităm, ești aproape de 200 moving average, hai să ștergem, de fapt, hai să mergem pe Coinbase. Aici punem toate EMA-urile la loc, imediat, bam, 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 bam. Așa. Bun. Și ne uităm un pic mai bine. De ce ziceam eu că zona asta arată foarte bine pentru BTC? Spunea numai minime în urcare și maxime în urcare. S-a ținut aici foarte bine 21 EMA-ul la 75.000. Dacă ați citit ultimul update, vă ziceam 75-72.000. E un nivel de pullback când era pe la 78, s-a dus în 75, n-a mai testat 72. După și apoi ți-a făcut o urcare de genul ăsta și aici vii la rezistență. Dacă te uiți la RSI, RSI-ul n-a mai fost în zona taurilor de prin octombrie 2025, deci multe luni de zile, numărați voi, 6-7 luni, habar n-am, multe luni de zile. Cred că are o șansă în continuare să se ducă, să testeze mai sus pe daily, gen 77. 77 până în 84, nivelurile astea de aici. Deci în continuare RSI-ul are spațiu de manevră pe daily. Stocasticul deja dă un pic înapoi, deoarece era destul de avansat și pare că pe termen scurt ai putea corecta, iar dacă ne uităm la MACD, MACD-ul fenomenal, pentru că știm că primul cross nu e cel la care vrei să te sperii neapărat și ăsta de obicei după ce îți face recross se duce mai sus. Deci toate drumurile duc într-un fel un pic mai sus aici după o corecție pe termen scurt. Corecția pe termen scurt care ar putea veni la 80.490 aici. Poate una mai agresivă ar putea să fie undeva aici, la 79.000. Okay.
Iar se poate vedea că pe termen scurt arată un pic bearish, da? Arată un pic bearish aici. Bitcoin arată un pic bearish, care mai vrea să dea poate un pic înapoi din această mutare. Totuși bine, atâta timp cât ține 79.000, 78.000, adică poate să corecteze până acolo, real vorbind. La nivel de daily, ai 21 EMA reper pentru suport, 77.000 și ai 79.000 nou EMA. Deci ăsta e reperul tău de suport momentan, de scalpuri, de ce vrei tu, ok? În momentul de față. Deci sigur de aici ai zice normal că la 200 moving average găsești o rejectare. Nu cred că găsim o rejectare finală de aici, ci cred că va împinge mai sus. De ce? Ai de închis această inegalitate de aici, plecată din ianuarie, de la începutul anului. Se poate observa de aici, da. Măcar 87, măcar 86, dar poate chiar mai sus ai putea vedea aici pentru a închide zona asta de inegalitate. Eu zic că măcar 89.000 ar putea testa Bitcoin pe mutarea asta de aici până când poate vedem o rejectare un pic mai largă. Acum, dacă Bitcoin vrea să facă all-time high direct de aici, range-ul la care vrei să te uiți e 93.000, 95.000 la weekly close. Acolo poți să te gândești la all-time high. Până atunci poți să te gândești la bottom, cum v-am mai și zis aici, pe teoria respectivă. 50-60.000 bottom și în 2027 să facă all-time high undeva la 130.000 și să facă o mutare de genul ăsta în lateral o perioadă de timp. Okay? Ceea ce poate să fie destul de pe masă în momentul ăsta pentru BTC. Vreau să văd dacă încă mai sunteți aici sau v-ați dus la meci. Bun. Deci asta pentru BTC, termen scurt, e posibil o corecție având în vedere cum arată un pic aici treaba pe termen scurt. Țineți ochii pe 80.004, țineți ochii pe 79.000, până la final de săptămână ai putea să o vezi aici, regiunea respectivă. La weekly, 1, 2, 3, 4 săptămâni la rând, iar săptămâna asta a fost foarte bună pentru tauri. De ce? Se poate vedea, au dus urși 74.000, 75, n-au putut să țină aici și imediat Bitcoin a revenit la 78.000 și a închis aici. Foarte bine aici, iar săptămâna asta continuă. Da, ai avea target 86 măcar aici pentru BTC, poate nu săptămâna asta, dar în săptămânile viitoare cred că vom vedea mai sus. Dominanța o vedem la zona de 61% în momentul ăsta. Teoria asta era că Bitcoin va împinge 80.000 plus, vei vedea 61, între 61 și 62 și apoi va da înapoi aici. Ne uităm imediat și la ce vă ziceam să fiți atenți. Vă ziceam să fiți atenți la 200 moving average pentru Bitcoin și la 200 moving average pentru UST.D. După cum vedeți, Bitcoin e la 200 moving average, dar UST.D nu încă. Nu se poate observa aici. Okay? Asta zice că mai putea vedea după un bounce aici micuț, care ar putea să vină, după cum vă ziceam, și pe dominanță, care ar face sens și cu o corecție pe piață, a 79, ar putea vedea 6-6 aici, la nivel de UST.D. Și asta să atingă și a 200 moving average. Okay? Aici. Asta cumva respectă ce a făcut în zona asta de aici. Ulterior cred că va merge mai jos. De asta zic că Bitcoin pe durata verii ar putea testa chiar 100.000, având în vedere că ăsta ar putea veni la 5.87 aici. Bun, unde e invalidarea, nu? Zici, băi, Daniel, nici să mergi fără invalidare. Absolut deloc. Invalidarea, okay, pentru această idee vine dacă Bitcoin pierde, cum v-am și zis în update-ul de luni, da, dacă ați fost atenți, 72.000 pe weekly, ok. 72.000 de pe weekly e important mergând înainte la nivel de weekly și daily tot 70.000 ar fi nivelul ăsta de aici, 70.000 daily. Adică dacă ești miercuri și deja ești la 70.000, nu mai aștept săptămâna, că e destul de clar că ăsta probabil pe urmă va corecta în 61.000 după, ok? De aici. Dar asta e invalidarea. Nu o văd momentan. De ce nu o văd? Țineți cont de ce vă ziceam. Mulți au vrut să shorteze 75, 76, urși ziceau aici, domnule, că Bitcoin nu poate împinge peste regiunea asta deloc, sau cu conflictul, cu alea, că merg bine și tot nu poate să împingă, cu bursa. Uite că am împins, ok? Am împins. Și acum se joacă cu urșii care au shortat din range-urile astea și au short-uri deschise, se joacă cu ei ținând prețul peste 80.000 și probabil nu va fi o corecție prea mare aici pentru Bitcoin. Având în vedere că v-am zis și data trecută de ce nu sunt bearish pe Bitcoin, pentru că sunt în continuare mulți shorts, open interest-ul mare, shorts în continuare suficienți, bine pentru continuare pentru Bitcoin. ETH e un pic mai slab la zona asta și sunt mai multe poziții cu leverage față de Bitcoin și mai agresive poate un pic pe long, dar la Bitcoin nu e cazul. Okay.
De asta zic că o să mai stagneze un pic aici cu poate ceva corecție pe termen scurt, ulterior cred că o să împingă mai sus și o să mai lichideze niște shorts. Dacă ne uităm la VPVR, imediat, VPVR-ul, ce ne zice, mai o gură de apă, imediat. Bun. VPVR-ul ce ne zice pe Coinbase? Dăm un zoom out. Bun, un zoom out aici. Zice că ai suport în range-ul ăsta. Unde vine rezistența? Aia să vedem. 85.000 ar fi range-ul ăsta de aici. Da, 85 până în 94. Se poate vedea că 94 ai un nivel de volum de rezistență un pic mai mare. Dar uite ce bază ți-a pus aici. Asta arată bine pentru un bottom în range-ul ăsta, după cum vă ziceam, între 60.000 și 65.000 la nivel macro pentru BTC, uitându-te la baza asta de aici pe care ți-a pus-o la nivel de tranzacționare. Ok? În regiunea asta. Apoi, următorul suport ar fi 42, desigur, unde vor urși, dar nu pare că se va întâmpla, cel puțin nu momentan de aici. Ok? Bun. Cam asta pentru Bitcoin. Mai vedem și Ether, care e un pic mai slab aici. Ether-ul, dacă ne uităm. Ether-ul din nou la rezistență. Uite, nu poate, se luptă de ceva timp aici. Se luptă cu acest range. În continuare într-un triunghi ascendent cu potențial target 2700-2800 și îl mențin pentru ETH. Dar se poate observa că din nou peste regiunea de 2363-2400 există aici shorts. Seller mai mult, nu short, seller. Okay? Se poate vedea odată ce urci peste regiunea asta. Dacă Bitcoin îți corectează de aici, e posibil ăsta să mai împingă o dată range-ul ăsta înainte să-ți facă o mutare de genul ăsta. Dar cred că o va face, ok? Cred că o va face, trendul în continuare este ascendent atâta timp cât ține 2200 la micro și 2000 aici, zona asta importantă la macro, continuare mutarea vine aici, iar 200 moving average e undeva pe la 2700 momentan. Cred că și asta va tinde spre nivelul ăsta cel puțin. Dacă ne uităm la weekly-ul decent, atât timp cât ține 2267, dar bullish de peste 2462, unde vine încrengătura asta 200 moving average 21 EMA. Weekly RSI, bine aici pentru Ether, în continuare productiv pe o zonă superioară, chiar dacă ar putea vedea un pullback pe termen scurt. Stocasticul e un pic problematic, dar n-a ajuns la nivel de top încă, că încă mai mutarea finală încă nu e acolo. Iar MACD-ul, la fel ca pe Bitcoin, bun constructiv. Imediat vă arăt ceva interesant și pe Bitcoin și pe ETH. Aici pe monthly, pe MACD, doar ce mi se pare tare. Bun, deci ăsta, cross din regiunea asta de aici, vă ziceam, când face cross din range-ul ăsta, ai măcar între 1 și 3 luni de acțiune de preț bullish, ceea ce cred că vom vedea aici pentru Bitcoin și pentru ETH. Poate nu atât de mare, dar e posibil. Revenind la Bitcoin un pic, monthly-ul. Hai să ne uităm un pic aici la monthly, deoarece sunt chestii interesante. De fiecare dată până acum, asta nu înseamnă că se va întâmpla exact de data asta, asta din 2017, poate găsim unul în care, Bitfinex-ul te duce și mai așa. Bun. Deci pe monthly, de cele mai multe ori, în momentul în care, uite, poți să vezi cazul 2018 aici, când ai avut două candele roz, una mai sus decât cealaltă aici pe histogramă, a avut un raliu mai susținut o perioadă mai lungă de timp, inclusiv în 2018-2019, în care a avut acel mini rally, ok? Te-ai dus din 3.000 în 14.000 aici. Nu mai zicem de perioadele astea, din septembrie 2022, în care a fost bear market low, vezi? Prima, a doua. Aici, apoi ai continuat și ai intrat în bull market ulterior. Și acum la fel și aici, ai avut cam cea mai mare vânzare din istorie, de agresivă pe Bitcoin, se poate vedea, da? Și acum ai una, două. Dacă luna asta, și țineți ochii pe asta, dacă luna asta fiind mai, dacă maiul îți închide un pic mai sus pe histogramă la nivel de candelă aici, șansele sunt destul de mari ca asta să-ți continue raliul și pe durata verii. Și asta e de ținut cont aici pentru luna mai, ok? E ceva la care vreți să vă uitați pentru macro, ok? Pentru macro. Dacă vreți să continue raliul pe vară, ăsta e musai, vorbim așa pe dialect din alte zone de nord, așa, să-ți închidă această zonă de aici mai sus. După cum vezi, pe MACD ți-a resetat aproape toată zona asta de aici, deci arată bine pe monthly. Dacă te uiți la RSI pe monthly, din nou ți-a resetat spre zonele de low și are spațiu de manevră măcar până în 59 monthly. Deci din nou, nu poți fi bearish aici pe Bitcoin, okay?
Nu pot să fiu bearish aici. Rejectări vor mai fi, după cum am zis. Dar nu pot să fiu bearish aici, chiar dacă vine rejectarea în regiunile astea, cred că vom merge ulterior mai sus, după cum arată trendul momentan. De ETH BTC am mai vorbit, de ETH pe termen scurt, dacă corectează la ce zone, vă mai uitați că începe și meciul. Aici avem 2315, dar dacă v-ați uitat la live-urile precedente, sunteți abonați la Patreon, aveți și 2200, aveți 200 moving average aici, dar v-am zis și pe live. Asta e regiunea, 2200, 200 moving average, rămâne. 200 moving average pe 4 ore rămâne suportul. Momentan vine la 2278. În caz că Bitcoin corectează un pic mai adânc, gen 78-79, ăsta e targetul, 2279 pentru Ether aici, ok? Bun, informație. Ne uităm și la altcoin, dar vreau să văd dacă mai sunteți prezenți aici pe live. Ia să vedem. Bun, suntem aici, Maclav, Mihaela. A fost o știre cu Oclo, dar n-am văzut. Bun, ar fi cel mai bine anticipat chiar dacă e cel mai improbabil. Da, dar e improbabil. Daniel, în Grecia s-a intervenit că și prăbușeau euro. Știu, noi nu avem ruble românești monede. Da. Da. Știu, da. Știu foarte bine. Păi Constituția României zice dacă Parlamentul respinge 2 nominalizări, da, dar nu vor face, o să vedeți că o să facă niște nominalizări care o să fie aprobate. Am discutat despre bursă, o să ai timestamp mâine, deci stai fără grijă. Ce crezi despre teoria că 97% dintre tranzacțiile din piață sunt făcute de boți și la 3%, nu știu dacă e 97%, dar eu zice că vreo 80% cam pe acolo e, da. La nivel mare. La nivel de tranzacții mai mari și desk-uri de tranzacționare. Bun. Mai este cineva aici pe live? Este. O să fiu prezent duminică la El Clasico între Barcelona și Real Madrid în Barcelona. Că sunteți din Barcelona, lăsați comentarii pe chat. Suntem peste tot ca rapidul lui Ace. Bun, hai să continuăm deoarece este târziu. Live-ul ăsta deja are 2 ore și 22 de minute. Am dat aici la informație. Bun, hai să ne uităm. ICP-ul urcă un pic, se poate vedea ce poate să facă ceva fără lichiditate. Când vine puțină lichiditate. Majoritatea or să testeze 200 moving average după cum v-am zis. 3.15 este pentru ăsta. Are mult de muncă pentru a reveni într-o postură bullish, dar pe termen scurt ar putea duce un 4, habar n-am. Ăsta. Etena la fel și are mult de muncă, dar poate să testeze 15, v-am zis, chiar și 20 de cenți aici, dar trendul pentru asta se schimbă de-abia când urcă peste 20 de cenți la nivel un pic mai macro și apoi ai putea avea chiar 73 de cenți target. RSI-ul constructiv, multe altfel nu arată așa, nici pe asta nu pot să fiu bearish având în vedere că a dat tot înapoi și o reacție mediană măcar pe RSI ar putea veni cu un target la 21 EMA sau un pic peste 21 EMA, deci bullish. ZK-ul la fel, ai putea vedea 2,93 cenți aici pentru el. SERC în continuare bine, nu mai mă bag să-l shortez pe ăsta, arată destul de binișor aici, poate pe termen scurt undeva la 134. Feciu și el 200 moving average, s-a fost printre primele care a 200 moving average, probabil se va întoarce la 30 de cenți aici, arată binișor aici ăsta. Și cu ceva volume, ai și test la 21 EMA, cred că poți vedea din nou un 0,3 aici. Ia să vedem. Gol PSG-ul, ce să vezi așa ceva? Gol Parisul. În minutul 3, Dembele, bun. Mai departe, Pixel și ăsta poate să ducă. Uite, vezi, e teoria aia, se stabilizează un pic Bitcoin, probabil altcoin vor urma și la 1-2 săptămâni, deci arată binișor. Până și Solana arată aici că ar vrea înapoi la 100. 100 și un pic pe termen scurt. Ai 200 moving average la 115, departe. Arbitrum, tot la fel, 200 moving average, 17, ai aici. Solana am mai discutat. Aurul a prins niște biduri aici, momentan, dar rezistență la 4700 pentru aur. Din nou, aurul de shortat peste 4800, peste 4876, nu ca să fac financiar, dar aia era oricum zona și apoi target 4395. Până și goldul urcă. Wow, la stele. Dacă ne uităm la gold, ai putea vedea un 5, poate maxim 6 dacă te uiți un pic mai atent. Suiul la fel, putea să vezi 1.18, majoritatea vor duce fie 21 EMA weekly, fie 200 moving average aici, ok?
pe daily. Cam alea sunt targeturile, iar Link-ul a încercat să iază oricare, uite, 10, probabil va veni în 11-6, poate chiar 13 pe termen median. Ondo măcar să mai dea un pic înapoi, dar pare că pe termen scurt 38 de cenți va duce. Ondo aș vrea ceva, Ondo, cred că ăsta va avea o surpriză bună pe viitor. PP urcă și ăsta probabil înapoi în 0,56 și cam atât aici. Vreau să văd la criptomonede de urmărit cum stă treaba. Avem pump-ul care poate să dea un pump până în 0,02, până în regiunea asta. Avem Walrus și ăsta ar putea urca în 0,08. Ulfâiul lui Trump mor și îngropat, dar pare că va avea o reacție măcar până în 0,07. Ordi aici interesant printre primele care au avut niște reacții așa mai mari și pare că îți menține cât de cât regiunea asta de rezistență undeva la 5-6, dar cred că ulterior poate să întoarcă spre înjurile astea. Monadul din nou bun, ca și grafic bun atâta timp cât ține 0,023. Okay. Bun pentru, cine știe, oricare înapoi în 0,04 și ulterior poate înapoi în 11 cenți aici. Novo Nordisk pe termen scurt la rezistență. Morpho, da, a făcut all-time high, ai avea targeturile astea, dar nu mă bag în așa ceva. E mult prea sus, dar corectează. Da, Aster, un stablecoin, dar un stablecoin care îți aduce un nivel de reacumulare. Asta se numește rounding bottom. Pentru cine înțelege analiză tehnică, e de urmărit destul de clar ăsta. Numește rounding bottom. Acum, care e zona? Zona e 77, eu zicem 80 de cenți. Peste 80 de cenți poți să te gândești chiar la un V-shape până aici, până la 1.3 sau poate chiar până aici. Okay? Și asta e zona. Asta e foarte bullish peste 0.8. Până atunci pare încearcă un V-shape aici. E de ținut pe radar pentru următoarele săptămâni acesta Aster. Hyperliquid înapoi, nu mă grăbesc aici, nu o să iau cu cash. Ia să vedem. Nu o să iau cu cash Hyperliquid, probabil o să vând ceva din Ether și o să bag, nu știu, un 2% în primă fază din portofoliu în Hyperliquid. Nu mă grăbesc încă. E ciudățel aici. E un pic ciudățel aici, ok? Cum arată, dar bullish în continuare. Dacă te uiți la weekly, chiar arată bine, productiv. Termen scurt ai mai putea corecta, da, înapoi spre 40. Pengu, printre primele care au testat 200 moving average, au urcat peste. Cumva îți dă un preview, poate ce ar putea face Bitcoin aici, nu? Cu urcare peste 200, rejectare în primă fază de la 200, urcare peste și apoi dacă ar lua suport regiunea asta, targetul ar fi 1.3. Bull marketul pentru acest Pengu istoric a fost peste 1.3, nu sub. Sub ești în regiune de bere, acumulare peste poți să te gândești din nou la zonele astea de aici. Arată interesant că a dat și un pic din RSI în zona superioară, dar mai are destul. Și bio, da, uite, bio volume destul de bune. Și pe bio și pe Pengu aici. Interesant. Bio bearish pe termen scurt, probabil se va întoarce înapoi la 0,036. Pe Stonks ne-am uitat mai devreme, dar ne putem uita acum la final de program. Baba, ok, revine cât de cât, poate 146 pe termen scurt și a găsit din nou un minim în urcare aici față de range-urile astea, bine. Cospiul corean, all-time high după ce aici murea Coreea de petrol, pare că nu mai moare. Argintul ziceam short din 80, aici era 80, peste 80. Aici momentan nu mai, okay, momentan nu mai, tot peste 80, 80-88 e nivelul. Cred că ulterior se va întoarce undeva pe aici. Nu știu care e paritatea aur-bitcoin, poate o găsim pe aici. Nvidia nu e la all-time high, dar nici departe nu e. Nu știu dacă o să mai vând, vom vedea. Circle m-am uitat mai devreme, AMC-ul ne interesează. Moderna, ziceam long din 44, dacă sunteți în Patreon, probabil va veni înapoi la 51, dar ulterior targetul, vi l-am reliefat aici de ceva timp pe Moderna. Arată bine. Long bias în continuare pe Moderna, 68-75. Aur BTC, ok, Aur BTC aici, interesant grafic, vine la un suport cât de cât, uite, da, aici face bounce, aproape de 0,05, dar cred că ulterior va veni un pic mai jos, gen 0,046, poate un bounce pe termen scurt, ceva de genul ăsta, dar ulterior cred că aici va poposi, la 0,046, tot trend bearish e cât de cât. Iar aurul, da, peste 4860 până în 5200, tot nivelul ăla rămâne de a găsi poate zone de shortat. Nasdaq-ul, 28.543, mamma mia,
Mamma mia, s-a dus, s-a spulberat 1618, următorul target e 31.000. Dar nu cred că până la final de săptămână vine pullback-ul aici. Poate mai merge un pic spre 29, dar cred că dă înapoi. Ireal 7359, ăsta mai are un pic, S&P-ul 7400 până în 1618 din mutarea asta de aici. Okay. Ireal, bursa, Amazonul, să vedem pullback, poate iau ceva pe pullback. Sofiu a atins targetul de aici, ziceam short peste 19, a atins targetul 15.5, acum poate să închidă gap-ul până în 18. Short-uri tot peste range-ul ăsta. NIO 140, 140 aș vrea să fie NIO, dar NIO în continuare prinde biduri. Cred că ulterior ăsta va duce 9-14, dar pare că și-a mult timp aici. Până când? Coin, nimic relevant la coin. Coin tot, cât de cât long bias. Cred că va ieși din range-ul ăsta până în 255. MSTR-ul dă înapoi aici după știri că ar putea să vândă ceva Bitcoin și Equinor-ul, ăsta era nivel de long 34 și acum pare că stă un pic în lateral. Bun, asta e analiza. Dacă mergem un pic înainte să ieșim, dacă mergem un pic aici și ne uităm la știri, dacă mai e ceva relevant, dacă nu ne auzim săptămâna viitoare, până atunci desigur ținem legătura în fiecare zi pe socials. Puteți intra și în Discord, puteți intra și în Patreon, aveți pe toate la îndemână. Bun, dar ziceam de Saylor aici, care cunoaște vânzarea de Bitcoin, face parte din strategia pe termen lung. Vă ziceam oricum că la un moment dat va vinde, asta dacă nu se blochează. Ok, nu-l mai ascultăm, e 1 minut și 49 de minute, dar ne face ideea că acest STRC are nevoie de a vinde ceva Bitcoin pentru a cumpăra aceste dividende, ok? Pe care le vedem aici. Cumpere Bitcoin cu credit, îi lasă să se aprecieze, apoi vinzi Bitcoin pentru a plăti dividendul. Ok? Poate vedea. Saylor vede Bitcoin ca activ financiar utilizat, nu doar buy and hold. Hai să ne mai uităm un pic înainte să ieșim pe flow-urile instituționale, cum arată, și imediat am ieșit. Bun. Flow-uri instituționale bune. Se poate vedea aici ultimele 3-4 zile pe verde pentru Bitcoin, inclusiv ieri 5.000 de Bitcoin adăugat, 6.000, 8.000. Flow-uri instituționale bune și asta cumva îți pune pe acest raliu benzină. Okay? Aici, desigur, IBIT-ul e cel mai mare cumpărător în continuare, deci Larry Fink nu e speriat aici de ce se întâmplă pe cripto. Bun, și mai vedem și ETH-ul și v-am lăsat din nou un live frumos, mi-a plăcut. Sper că v-a plăcut și vouă. Dar și ETH-ul, după cum se poate vedea aici. Ai 1, 2, 3, 44.000 de Ether, 26.000 și 41.000 de Ether. Foarte bine și asta din nou arată destul de productiv aici pentru ETH după o perioadă lungă. Bun, cam atât. Numele meu Daniel Niță. Dacă vă place acest live, aveți butonul de like mai jos. Daniel, sunt deblocări pe Pengu pe 17 mai. Ok, o să mă uit să văd ce deblocări. Poate de asta și urcat un pic. Are mult de muncă și în portofelul meu. Cam o medie de nu vine să mai mă uit la ea. Corect? Poate cine știe o mai scaz dacă poți. Da, și-au avut mișcări frumoase. Da, așa este. Bun, vă las, ne auzim. Îi salut și pe cei din reluare. Aveți timestamp mâine. Dacă vedeți în reluare, lăsați un comentariu. Ținem aproape, vor veni vremuri și mai bune, după cum vedeți. Pe acțiuni sunt vremuri bune, foarte bune, foarte bune. Vor veni și pe cripto la un moment dat, dar clar că nu pe toate. De asta e bine să ai un echilibru în portofoliu. Bun, mulțumesc că ați fost aici, aveți butonul de like și toate linkurile de care aveți nevoie, desigur le găsiți aici, toate deal-urile, tot am zis, aveți în Patreon reducere 50% până la final de săptămână, cod ADIO Jerome, aveți seama pentru 2026-2031, aveți toate portofoliul tot în Patreon, aveți Bybit-ul 25 gratis, aici dacă vă faceți cont, Bitget-ul 20, VPN mega discount 72%, investiții, acțiuni, ETF-uri aveți pe eToro, iar dashboard-ul îl găsiți pe danielniță.ro și în fiecare luni găsiți update-uri absolut gratuite. Instagram-ul, dați follow și aici, Real Daniel Niță, TikTok la fel și Twitter la fel, le găsiți pe toate acolo. Un like aș aprecia după câte ore, ia să ne uităm aici, 2 ore și 34 de minute. Stay safe, much love și sper data viitoare să ne auzim cu Bitcoin mai sus, măcar peste 85.000, poate 87.000 de dolari ar fi bun, cu toate că o corecție e pe vine, țineți ochii vineri la șomaj, că e posibil să avem ceva volatilitate.
Much love, much love, comunitate.